ignor majoritatea, reprezint restul cu pumnul sus ce strigă destul, pe stradă cu capul jos s-o crezi tu, sunt crescut în foc, răspund la foc cu focuri, treceți la locuri, nu vă bateți joc, nu-s jocuri, sunt visul negru al unei societăți în declin, sunt coșmarul unei minți universale pline de venin, în fine, revenind. De liric Răzvan Eremia, Toto, El. 9 ani mai târziu, 9 ani de la ce? de când ne-am văzut noi în mașină. Oh. Și de atunci nu ne-am mai văzut oficial? Îți vine să crezi? Nu, cumva mi se părea că am mai fost și eu în peisaj, dar înseamnă că am dispărut, că tu ești foarte prezent clar. Tu ești vizibil la tine acolo, dar noi nu am apucat să ne mai vedem și mie mi-a plăcut întotdeauna asta de vorbă cu tine, că ești super conectat, ești nu știu care e cuvântul, nu vreau să dau laudă gratis, dar ești unul dintre oamenii care nu doar că ești la zi, ești pe trend și vezi un pic și în față. Eu zic să nu creăm așteptări prea mari. Cred că sunt curios din fire și mă uit la multe chestii și atunci pot să articulez așa un minim, dar nu cred că sunt foarte bun în detaliu mai pe niciun domeniu. Așa că vreau să fac și un disclaimer că am avut niște emoții când m-ai invitat aici, că mi s-a părut că în general inviți experți în anumite domenii și atunci pare că vine cu... Nu, serios, vine cu o anumită greutate. La noi? Știu, dar mă gândeam că nu vrei să vorbim despre rime acum aici. De-aia, dacă... Fiindcă invitația a fost aici să vorbim despre viitorul muzicii și în contextul la ce se întâmplă lumea digitală, cum se schimbă. Și de asta zic că nu știu foarte bine. Nu știu nici industria muzicală foarte bine cum funcționează, că tot timpul am fost un pic în afara ei, cu un mic picior în industria muzicală, dar... foarte mult am operat în afara ei și atunci nu știu dacă înțelegerea mea este foarte bună. Poate am și o privire. Poate că poate că asta e strategia de fapt, că, uite, ziceai tu când ne-am văzut noi ultima dată. Acum 9 ani? Sau când ne-am așa. N-am vrut niciodată să fac muzică de radio doar ca să fiu acolo. Dacă muzica mea ajunge la radio e pentru că radioul s-a adaptat la ce fac eu, nu pentru că am schimbat eu rețeta ca să le fac pe plac. Nu s-a schimbat nimic. Nu, fiindcă în continuare asta a fost abordarea și nu o zic neapărat cu gândul că muzica mea este mai bună decât muzica de pe radio, pur și simplu ca poziționare e undeva în afara ferii, nu se potrivește acolo. Da. Că vorbesc. N-ai cum să vezi pădurea dacă ești în pădure. Acum... Da? mă gândeam așa dacă pădurea este radio, știi, și încercam să... Industria asta, câte vreme stai în interiorul industriei și încerci să joci după regulile industriei, devii industria. Și atunci cum să bați ceva din care ești 100%? Să știi că nu... Cred doar că sunt două modele diferite. Ca atunci când ai un business. Sunt două modele de business diferite, iar eu am preferat să funcționez după alt model, nu după cel care implică prezența pe radio constantă. Fiindcă sunt artiști care depind de asta, fiindcă fluxul lor financiar depinde de hitulețele pe care le au pe radio. Și cum funcționează asta? De ce e important pentru un artist să fie pe radio? Spre exemplu, pentru cei care merg pe strategia asta. Fiindcă artiștii fac foarte puțini bani din muzică per se. Și foarte puțini reușesc să reziste efectiv doar făcând muzică. Într-o lume ideală, artiștii muzicali ar face doar muzica și atât. Și asta ar fi îndeajuns încât să trăiască. Asta este cazul Actorii ideal. doar ar juca și n-ar să mai facă și alte joburi pe lângă și așa mai departe. Din păcate, în situația asta sunt foarte puțini și atunci fiecare trebuie să facă extra și alte chestii. Și după aia vezi la ce ești mai bun și ce ești dispus să faci. Dacă mergi pe modelul ăsta de artist de radio, care are hituri, trebuie
over and over again să produci ceva care te ține în ochii lumii pe radio. Sunt bani pe care îi faci din drepturi de autor, drepturi de difuzare și sunt destui de mulți încât tu să poți rezista ca artist. Dar doar pentru 10 artiști care sunt în top la radio. Și atunci trebuie constant să alerge în cursa asta. Dacă nu ești între cei care reușesc să aibă cel puțin o piesă, două în fiecare an în top 10 Media Forest pe o anumită perioadă, nu prea faci bani care să însemne ceva din asta. Și atunci trebuie să umpli cu altceva. Și după aia sunt concertele. După aia intri în povestea concertelor. Cine poate să aibă o recurență foarte mare la concerte? Și aici putem să o împărțim. Adică eu pot să-ți explic așa cum funcționează, nu-mi dau seama. Crezi că e de interes să le disectăm? Înțeleg și din punct de vedere business. Sunt mulți oameni care sunt și antreprenori aici și încearcă să înțeleagă cum faci să faci lucrurile fără să respecti neapărat regula jocului. Pentru că experiența ta este valoroasă. Ai spus-o de la început, ai zis câteva cuvinte cheie, ai spus curiozitate, că de ești up-to-date. Da. Apoi că nu mergi pe modelul de radio, dar ești totuși rentabil și ești și verde la minte. Dar să știi că nici eu sunt o excepție, fiindcă în situația în care sunt eu un artist care face muzică rap, care în general nu prea are ce căuta la radio, că la radio e o logică de mainstream și trebuie să o urmărești pe aia. Și în radiourile care se adresează unui public foarte larg nu difuzează piese în care unul îți zice îți zice o poezie mai mult de 12 versuri. În general ea e limita și în rest trebuie să fie ceva cu linie melodică. Foarte rar mai există piese în care e o pondere mai mare a repăielii acolo. Și atunci nu prea există modelul ăsta de rapper care e la radio. Sunt 2-3 care mai fac și alte chestii. În general faci colaborări cu alte artiste și te afli pe acolo. Și după aia, ca rapper, să reziști, trebuie să faci alte chestii. Și eu am ales varianta în care fac și niște business pe lângă muzică ca să-mi dea liniștea să pot să cânt ca un soi de hobby. Și după aia să fac un brand din personajul de lyric și să mai fac bani și din asta. Dar nu sunt foarte mulți rapperi și atunci e un model iar greu de urmărit, că nu știu de câți oameni e loc în piață să facă asta. Iar dacă mă întrebi din lumea muzicală, care sunt artiștii, care sunt efectiv artiști, fac muzică, iar publicul lor le consumă muzica și îi remunerează, sunt artiștii de manele și lăutărească muzică populară, cred că acolo. Ei au sunt plătiți direct, au cea mai bună relație cu publicul lor. Publicul lor efectiv îi susține, odată prin faptul că le consumă contentul digital enorm de mult, adică artiștii de manele au de cel puțin 10 ori mai multe streamuri decât orice fel de artist. Merg la ei la concerte, au concerte non-stop, îi cheamă direct la petrecerile lor unde sunt plătiți foarte bine. Dar tu mergi la petreceri unde ești chemat? Nu, că nu se potrivește la petreceri muzica mea. Dar eu, iară, nu... Dar dacă te cheamă, spre exemplu, un bulibaș să-i cânti șeful? Dacă ar exista, adică merg la petreceri cu tematică hip-hop, la un party hip-hop takeovers, mă duc și cânt și cântăm într-o... Dar dacă te cheamă cineva o petrecere privată, când vrea să-i cânti lui șeful, sunt șeful la bani, vrea să audă melodia cântată de lyric, pune banul jos. Nu fac asta că nu se potrivește cu stilul de muzică pe care îl fac eu. Dar dacă ar exista, adică dacă aș face o muzică mai de petrecere, dacă te gândești
hip-hop-ul cum este în America, sunt foarte mulți care merg și cântă la party-uri. Acolo relația mi se pare un pic dintre artiști și public mai apropiată de ce se întâmplă la noi la manele. La manele unde publicul efectiv își susține artiștii și unde artiștii își permit să fie artiști mai unapologetic, să nu depindă de orice altceva, doar de publicul lor. Și atunci ei sunt foarte conectați cu publicul, eu fac ce vă place vouă, sunt direct în contact cu voi, nu mă interesează. Nu mă interesează să fac pe lângă nu știu ce business să vă vând clătite, nu mă interesează să fac cu branduri niște deal-uri. Nu, că eu iau direct foarte mulți bani și cred că asta este, adică e un holy grail la care ar spera orice artist. Adică eu cred că orice rapper și-ar dori să aibă un public destul de numeros și dispus să plătească încât să le cânte direct lor, ei să le cumpere produsul și restul la revedere, să fie against the system. Dar astea sunt și preferințele publicului și probabil și ei au o muzică cu care efectiv se identifică o majoritate. Ți-ai ales un public greu. Da, dar un public educat. M-a ales și el pe mine, că eu cred că sunt un pic pretențios eu ca individ, dar știi, și muzica publicul tău nu e la fel de generos, este mai cinic, este mai puțin generos. Fiindcă și eu sunt cinic și atunci sunt după chipul și asemănarea mea. Da, dar te vezi că îți place relația dintre maneliști și publicul lor, care este extrem de generos cu ei. Adică, pentru mine a fost fascinant să văd, eu am văzut și cu ochii mei chestii genul ăsta, într-o perioadă m-am învârtit în lumea lor ca jurnalist. Da. Am dezvoltat niște relații de prietenie, câțiva dintre ei, și am văzut adorația publicului și generozitatea unui public cu mare dare de mână. Dar asta nu înseamnă că nu pot să apreciez ceva ce nu sunt, adică pot să apreciez ce faci tu și modul în care ești foarte organizat. Mi-ai arătat jumătate de oră cum funcționează casa inteligent, apeși pe un buton și începe să plouă în interior, aerul e nu știu cum tras din atmosferă, v-a adus aici cu 7G, mi se pare fascinant. Dar la mine acasă am o lampă pe care o apăs cu butonul, știi, și se aprinde și mă bucur că e o lumină mai caldă ca de lumânare. Ți-am văzut ceasul, ești bine conectat, ești încă la zi. Un minim, da, facem. Da, deci eu pot să apreciez, dar nu sunt eu asta și știu că nu pot să fiu ca tine și nici nu încerc. Da, uite, de exemplu, îl cunosc că, pot să dau un exemplu, că e unul dintre oamenii care chiar urmăresc și podcasturile astea, Adi de la Vâlcea. Omul este super pasionat și el de tehnologie, are mașină electrică și a pus fotovoltaice, este super conectat. Adică sunt oameni care reușesc să pară că sunt dintr-o altă lume, dar operează foarte bine și în universul ăla, își înțeleg poate diferit publicul ăla sau oricum e un public foarte diferit. Eu zic că nici nu adică toți suntem niște personaje complexe, nu? Adică nu poate să te definească doar faptul că tu cânti cântece de dor și pentru frații tăi și să te rezumi la asta. Și în rest ce mai faci? Nimic, nu știu nimic, doar asta fac non-stop. Cu toate astea, cred că avem o problemă similară. Așa. Publicul tău se seamănă cumva și cu publicul meu și este mai educat, este mai sceptic și este mai cinic și mai puțin generos. E preocupat cu ale lui și zice I'm self-made. Eu m-am luptat pentru ce am aici, tu te descurci. Atunci a trebuit să te apuci de business. Da, dar nu e un lucru, adică nu e un lucru rău. Probabil nici nu puteam altfel. Nu cred că puteam. Am fantezia asta în care aș fi stat și tot ce făceam era să scriu versuri ca un poet boem și stăteam pe plajă sau la cârciumă și scriam în continuu și aia era tot ce făceam. Dar cred că mă mint crezând că aș fi putut să fac asta. Că mintea mea nu stă în loc și atunci tot timpul dacă am și 3 zile în care reușesc să mă liniștesc, când vin idei să fac alte
5 lucruri. Adică cred că e și în natura mea. Și totodată cred că m-a ajutat și în muzică. Și când zic în muzică, în textele pe care le scriu. Faptul că m-a făcut mai versatil și am cunoscut viața din mai multe unguri. Pace pentru toți ungurii mei. Din mai multe unghiuri și atunci probabil pot să expun într-o lume în care primează viața de stradă, toate poveștile astea din hip-hop, eu pot să vin și să expun și o altă față, poate din perspectiva asta a omului care a stat în mai multe medii, care de obicei nu sunt asociate cu hip-hop-ul, mediul de business, mediul mai geeky, că m-am mai preocupat de sistemul tău de încălzire centralizată. Știu ce metaforă o să nască de aici, știi? Da. Mintea ta deja funcționează ca un burete pentru ce se întâmplă în trend și în societate și am simțit chestia asta pe ultimul album, spre exemplu. Mi-a plăcut foarte tare cum ai jucat-o pe Totul e Mid. Pe piesa aia Ai intrat într-un personaj, știi? Adică multe dintre piesele pe care le fac sunt expuse în felul ăsta. Intru în personaje și vorbesc din punctul de vedere al personajului. Acolo chiar am intrat în mintea 3 personaje diferite, dar care au aceeași componentă de a zice depresie. E o depresie pe care o simți în societate în care nu te simți de ajuns de bun, fiindcă te compari constant cu alții și reacția ta este să consideri totul mediocru. Ajungi să... Asta este un sens de depresie. Zeitgeist, ăsta e spiritul vremurilor acum. Da. Nu mai e nimic mișto, nimic... Totul te lasă rece, adică nu poți să te arăți impresionat de nimic. Și n-am valențe de psiholog, dar cred că vine din depresie și din faptul că nu ne simțim noi destul de bune, adică ne simțim și noi mediocri, că tot timpul ne comparăm pe noi cu alții. Și atunci reacția este să atragi atenția asupra a 1000 de lucruri din exterior care sunt mediocre ca să te simți totuși peste medie. Da, sunt multe de vorbit la capitolul ăsta, dar mi-a plăcut cum ai pus problema și după care următoarea piesă ai întors-o pe dos. După Totul e Mid. După totul... Îmi place cum se leagă piesele între ele. Ce urmează? Stai să mă uit. Chiar aseară o ascultam, că am vrut să o am fresh în minte. Ieri ai zis că totul e mid. Da. Adică ai acceptat schimbarea și înțelegi că trebuie să depășești momentul ăla, dar suntem într-o etapă în care... Cred că a început să cânte. Da. Doar că să știi că nu este o piesă foarte pozitivă ieri. Adică pornește de unde s-a terminat Totul e mid și din depresia asta continuă, că piesa ieri este o piesă scrisă practic în viitor și este acest viitor în care noi am fuzionat cu inteligența artificială și vorbim de trecutul nostru și de unde a pornit. Adică mi-am închipuit un scenariu așa de Terminator în care zice ok, dar cum am ajuns noi în punctul ăsta în care, că, practic, refrenul, dacă îl asculți, care este cu o voce de femeie care se întreabă, am fost oare om vreodată, este pe de-o parte întrebarea, am făcut bine, mă comport ca un om, acțiunile mele sunt totuși și-au păstrat din umanitate sau
sau m-am transformat în ceva rău, se pare că ne transformăm cu un pic în ceva rău, dar pe de altă parte e și ramura asta care e un pic așa în tonul piesei mai SF futuristă, în care noi am fuzionat cu inteligența artificială și ce a urmat după noi este un hibrid om-android care ajunge să își șteargă memoria că a fost om vreodată, tocmai ca să uite toate nenorocirile pe care le-a făcut și atunci chestia asta care se repetă, am fost om, oare odată, e acel glimpse pe care îl are un glitch această societate a viitorului, dar poate eram eu ăla, eram om înainte să fiu ce sunt acum. Și vorbește de unde am plecat. Am plecat de la această dezamăgire, depresie, am considerat că totul e mit și acțiunile pe care le-am luat după aia a fost o serie de decizii proaste în care ne-am dorit să fim mai mult, am simțit că poate ar fi mai inteligent să ne augmentăm ca să to be enough, da? Ca să scap de sentimentul ăsta de mediocritate, simți nevoia să te augmentezi, să facem deja asta, mi se pare, alterându-ne înfățișarea, nu? Că să fac multe operații pe bandă rulantă și pare că e ceva normal și te duce un pic cu gândul la, știi, dacă te gândești la literatură de asta SF, la ce se întâmpla în minunata lume nouă, așa, în care erau două, societatea era împărțită în două, cei care se alterau genetic și cei care preferau să trăiască încă abodnic, așa. Și abodnic. Depășiții, analogicii, biologicii. Pare că acceptăm din ce în ce mai mult că ar trebui să ne alterăm înfățișarea. Că nu suntem de ajuns. Și că nu suntem de ajuns și sunt convins că o să ne dorim să ne augmentăm și mental. Că practic și doar că avem aici inteligența artificială și ne oferă niște puteri de supraoameni în momentul ăsta. Adică pot să fiu și un mare inginer dacă vreau într-o discuție. Mă uit aici, îl întreb pe Vasile al meu ce nume o va avea. Într-o cască ascunsă și să asculte conversația și să-ți picure idei. Și e o problemă de timp până când scurtăm aici. Da, această... Simți că e aici? Suntem aproape, da, și lucrează băieții ăștia puși pe treabă, un Elon Musk să ne facă un link între ce se întâmplă aici și cel puțin așa zice, nu mai știu dacă să am încredere în el, dar zice că... 20 și ceva de oameni te-ar putea contrazice, că ei au ales chestia asta și e foarte bună pentru ei, joacă jocuri în rețea, cu neuronul. Asta zic și o să urmeze probabil augmentarea și neuronală, ne facem și mai frumos, ne alterăm un pic și ADN-ul și o să ajungem la acest supraom și care o să-și dorească să uite că a fost om, că era perfect și uite-te la tine, George. Vă vorbesc prea serios și știi că am așa parcă un ceas care ticăie și dacă vorbesc prea mult serios îmi vine să echilibrez un pic, să mai fiu un pic copilul rapper care zice o nebunie. Să știi că eu am întrebări multe pentru tine, dar am vrut să încep de la chestia asta pentru că am simțit această emoție, această tristețe și această deprimare și în... Mi-a zis o prietenă că se numește starea asta anomie. Da. Eu fiind mai necitit, nu știam termen. Da. Ce e anomia? Uitați-vă voi ce e anomia, ca să nu dau acum, cum îi zice, eu definiția. Eu am explicat în mare această definiție. Toți algoritmii ăștia de social media ne fac pe toți deprimați pentru că avem acest sindrom al impostorului, ne uităm, ne deprimă toți. 100% ne fac. Ca să ne împingă tot în utilizarea unei 100% și tehnologice din realitate.
100%. Da, e o consecință a expunerii severe la social media și faptul că sunt niște dealeri foarte buni în care adică gândește-te că băiatul ăla care îți vindea droguri, știai că îl găsești dacă îl suni și îți dădea el, mai îți dădea pe gratis ca să te agațe un pic, dar în rest veneai tu după drog. Dar aici avem de-a face cu un dealer care studiază foarte mult profilul tău psihologic. E tipul aici. E tot, da. Și știe cum să-și ajusteze oferta ca să cumperi mai mult și să stai acolo cât mai mult consumând produsul lui, care de fapt te transformă pe tine, devii tu produsul. Într-o casă de opium. Da. Faimoasele case de opium din Hong Kong, din vremea Imperiului la început. Suntem o mare casă de opium. Da. Așa. Cum a zis totuși Jimmy Carr? A zis că eu sunt traficant de droguri, dar lucrez cu drogurile, cu substanțele din creierul tău. De ce vii la show? Da, dar acolo e o treabă cinstită. Da. Că el îți spune o glumă, tu râzi și maxim analizează după aia această metrică. A râs sau n-a râs și după aia mi-ajustez oferta în funcție de un lucru. Dar aici e o chestie invizibilă când vine vorba de social media, că tu nu știi cât de mult te analizează și cât de mult încearcă să te țină acolo până în punctul în care tu crezi că ai anumite preferințe, dar de fapt nu sunt neapărat preferințele tale, sunt doar niște instincte care sunt exploatate. Pentru că noi suntem în cea mai mare parte a timpului emoție. Avem această iluzie a controlului, dar noi suntem niște animăluțe care lucrează pe aceleași reguli de milioane, sute. Avem în noi reflexe care sunt similare cu ale homarului, care este una dintre cele mai vechi forme de viață pe care o știm în univers. Are peste 100 de milioane de ani. Homar era cu Homer contemporan, atât de vechi, domnii. Ne-am dus prea dit, nu? Iară, mai... Te-am dus în zona asta pentru că am simțit emoția asta, anomie, cum îi zici tu, depresie. Sper că am reținut, ți-am zis, un termen pe care mi l-a văzut cineva. Da. Așa. Cu toate astea, nu ești singurul și se întâmplă peste tot și mă pregăteam să zic de ce a ajuns muzica atât de tristă, hip-hopul, știa să fie și funny. Iar știa să țină petrecerile. Acolo s-a născut la petrecere. Păi există în continuare foarte multă muzică urbană care este de petrecere. Adică asta domină și asta domină topurile. Păi da, fiindcă mai ai și această parte care și-a dorit întotdeauna să fie o alternativă la ce se întâmplă și să contrabalanceze. Eu sunt genul de om care tinde să contrabalanceze ce vede că se întâmplă într-un sistem, fără să-și dorească neapărat treaba asta, dar asta e ce-mi vine să fac. Și atunci eu cred parte societății, ești partea acestui grup care simte, tu simți emoția asta. Păi, și aleg să o articulez. Deci eu cred că o simt și alții, dar poți să ai reacția haide să ne preocupăm de party, că muzica ar trebui să fie despre party și să uităm de probleme prin muzică și îndeplinește adică funcția asta e îndeplinită cu succes și nu zic că e ceva greșit, dar totodată poate exista și această altă funcție în care avem o muzică care e bazată pe text și care îți articulează probleme din societate și probleme de interes, nu neapărat probleme în sensul de sunt negativ.
Sunt statistici care vorbesc clar despre faptul că muzica, inclusiv din topuri, este mai tristă ca niciodată. Deși vremurile nu ar fi mai rele ca niciodată, dar percepția asta de depresie este mai prezentă ca niciodată. Mă gândeam acum în timp ce povesteai că hip-hopul a înflorit în perioada cea mai violentă a New Yorkului, spre exemplu, și a orașelor americane. Dar petrecerea era întoi în mijlocul bătăliilor între bande. Cu traficați la colțul străzii, cu morți pe stradă în New York și în LA. Și tu consider că răspunsul ar fi să avem mai multă muzică de petrecere? Crezi că... Sunt curios ce se întâmplă, de ce este pe medie depresia la putere în muzică în momentul ăsta? Eu cred că muzica este în competiție în momentul de față, ca formă de entertainment, cu multe alte forme de entertainment. Și dacă vorbim de distracție, haide să râdem, să ne simțim bine, ai alte forme de entertainment care sunt mai de succes. Adică, da, normal. Toată generația nouă stă cu o cască în ureche și ascultă muzică. Nu, cred că se uită la TikTok-uri și vor să vadă distracție și o ascultă 15 secunde dintr-o piesă și văd dansuri, văd fete, băieți care sunt mișto, fac nu știu ce, văd tot felul de memes, video și muzica este un fundal la treaba asta și atunci tu ai deja partea asta acoperită de entertainment. Eu am scos telefonul, m-am uitat 7 ore la TikTok, atât mă uit în medie, eu ca tânăr de 12, nu știu, că am văzut o statistică și atunci mi-am luat doza, că nu mă uit la chestii deep despre suferință pe TikTok, mă uit la tot felul de caterinci. Și atunci eu mi-am luat doza de caterincă de aici, din tot felul de nebunii pe care le văd pe social media. Da. Și după aia mai rămâne muzica, refugiu când vreau să și ascult. Ce mai atrage atenția separat de ce se întâmplă? Eu, iară, nu sunt un expert, e o chestie cu care vin acum având discuția asta, dar așa mă gândesc că răspunde unor nevoi care poate nu sunt acoperite din societate. Adică, ok, dar înțeleg că e caterincă peste tot, dar totuși tot am acest gol în mine și nu-l umple nimic. Și poate îl mai umple un pic muzica. Plus că le cerem cântăreților și artiștilor noștri să aibă opinii. Iar ce se întâmplă? ce aș zice este că muzica comercială, da, care e la radio, are o componentă tristă, melancolică, dar majoritatea muzicii vorbește de probleme de relații, da? Și cred că are de-a face foarte mult cu singurătatea, că foarte mulți se simt singuri și atunci povestea ta vine o durere din singurătate și cei norocoși care au mai avut și relații probabil au și o poveste tristă, că e din ce în ce mai greu oamenilor să se conecteze și atunci cel mai probabil relația s-a terminat, ai trecut prin multe relații care s-au terminat și atunci se identifică foarte mulți și cântând despre o latură sentimentală. După aia, o muzică ca a mea nu e neapărat, adică nu vorbește de tristețe sentimentală. Este o soi de tristețe pe care o ai când privești lumea și te detașezi un pic și o analizezi din exterior. Uite la ce s-a ajuns, știi? Și chestia asta o am de când mă știu. Adică am avut-o și probabil are de-a face cu modul meu de a fi și cred că asta m-a și chemat, fiindcă m-a chemat spre muzică, zic, și spre a scrie texte. Întotdeauna, cine mă știe că sunt foarte vesel, totul e caterincă,
fac eforturi să fiu serios acum la podcastul tău, că mi-e frică să nu mă judece pretențioșii tăi, știi? Și să zică că am venit să fac bășcălie și sunt super stresat așa. Dar asta era supapa mea prin care puteam să scot și această cumva... Eu te-am văzut la concerte cu CTC-ul și poți să fii și de party. E o energie acolo. Sare lumea. Se pot fără îndoială, dar atunci de multe ori când scriu și stau de unul singur, mă conectez cu latura asta în care reflexivă și în care îmi pun întrebări despre ce Dumnezeu se întâmplă în lume, iar textele mele nu vorbesc de relații, vorbesc de diverse probleme din societate. Da. Și atunci ăsta duc la chestia asta. Deci probleme societate, dar în medicul societății, artistul îi se cere să se uite și să facă terapie de grup. Cu toate astea, mă uit la Bad Bunny. Iar eu nu ascultam pe Bad Bunny, că nu înțeleg ce zice acolo. Da, nici eu. Am văzut show-ul de acum de la halftime de la Super Bowl. Am zis, stai că e ceva aici. Și pe am început să întreb. Am mai căutat și zice, vorbeam cu cineva care zice, eu i-am citit versurile. Omul nu e trist deloc, e pe pozitiv. Omul e foarte pe pozitiv, dar mesajul lui este foarte încărcat social și el. Dar e pe pozitiv. Acum că mie mi-a plăcut cel mai tare că l-a enervat pe Trump, că a zis de Canada și de Venezuela. Fiecare cu preocuparea lui. Dar show-ul ăla de la halftime, foarte mișto. Câte referințe culturale, nu știu că ai văzut faza aia. Nu am văzut, să știi. N-am avut timp să... Deci eu să înțeleagă telespectatorii noștri, filmăm asta la 2 zile sau o jumătate după ce, că nu știu când o să difuzați voi. Că poate până atunci o să apuc și eu să o să apuc să-l vezi sigur. Dar e o fază, spre exemplu, în toată chestia, ca de obicei la halftime, la show-ul ăla din pauză de la meciul de NFL, show-urile alea sunt filmate și regizate exemplar. Eu cred că cameramanul de la show-ul ăsta și-a dat doctoratul aici. Este foarte mult one shot. Dar e o fază, spre exemplu, niște referințe culturale atât de subtile despre cultura latino, legate de Statele Unite, și o fază, mi se pare o emoție atât de faină când trece pe lângă un puști care se făcea că doarme pe 3 scaune. Și este faimosul copil care adorme la petrecerile, la nunți, știi? Pe 3 scaune. Sunt niște chestii atât de sensibile și de pozitive, de emoție simplă și care comunică. Iar el, cei mulți îmbrăcați în alb, o altă referință culturală a celor care lucrau pe plantațiile de trese de zahăr. Știi? Adică este și mesaj social, dar și politic, dar și de get-together, de petrecere. E foarte multă emoție pozitivă acolo. Da, dar e și super engineered, adică este o industrie care se gândește cum să puncteze foarte bine momentul ca să aibă expunere cât mai mare. Și dacă ei trec acum prin această problema acută în care sunt la un pas de război civil acolo, tocmai pe problemele imigranților și a minorităților, aducând în față și expunând, uite, partea bună boemizată a minorităților din America, stârnești și controverse și e și o chestie, îți dai seama, care bănuiesc că îi mișcă și pe artiști, dacă e un artist latino, își dorește cu atât mai mult să facă show-uri. Dar e surprinzător că NFL l-au invitat pe el să facă show-ul ăsta. Artiștii care fac halftime show nu sunt remunerați. Li se doar cheltuielile de producție, mi se pare că sunt acoperite, dar nu au... Deci el a făcut-o pro bono, cum ar veni. Bine, pentru carieră, pentru imagine, dar administrația americană, mai ales zona MAGA, a fost foarte împotrivă. Ba chiar au inventat un fel de show alternativ. Am văzut, la care a fost mare acolo. Da, nici nu-mi dau seama dacă trebuie să... De ce trebuie să facă treaba asta? E că a venit apă. Mulțumim. E replacementul meu la apă. Vă mulțumesc. Mulțumim, Ioana. Minelară, da. E vrea și minelară. E minerală? E plată mineralizată, dar îți aducem și cubule. Da. Noi ne prefacem că n-am avut acest moment sau intră la tot? E ancat, așa. Da.
Nu că mă gândeam că... Dacă vrei să duci la toaletă, să știi acolo de o pauză. Sau rămâi tu de unul singur și mai vorbești. Da. Da, nu știu, nu mi-e place să știi, dacă stau să mă gândesc, nici faptul că se divizează și să pune accent pe această diviziune, da? E diferențe. Diferențe e ok să avem, da? Suntem diferiți toți. Ideea este să ne acceptăm diferențele. Dacă ne acceptăm diferențele, nu mai e diviziune. Dacă ne agățăm de aceste diferențe și începem să credem că e o problemă și că ar trebui să fim toți la fel, atunci se creează diviziunea, mă gândesc. Și de asta se pune foarte mult accent și parcă să pun lemne pe foc. Și e urât. Este tot, și la noi. Da, la noi. Cum ai vedea o ieșire cu un pic de muzică, de artă din toată povestea asta? Pentru că toți artiștii s-au dus în zona lor de confort. Dar nu cred că are arta un impact atât de mare încât să schimbe ceva, din păcate. Putem să ne mințim că ar avea și putem să dăm niște exemple din istorie unde, într-o anumită conjunctură, arta a apărut că are un cuvânt de spus care a mutat cumva balanța într-o anumită parte, dar nu cred. Ești poate păcat cu asta? Poate sunt cinic. Păi, eu cred că mi-e mai ușor să funcționez așa, fiind conștient că nu are... Știi, adică nu mă îmbăt cu apă rece. Asta nu înseamnă că nu continui să-mi fac arta mea cum cred eu și... Da, dar eu știu că e vorba aia, eu preaching to the choir, că te duci la concert și sunt fanii ai tăi care înțeleg mesajul, sunt la nivelul ăla, să ieși din bula ta devine numai un challenge neapărat. Apropo, ești în turneu, nu? Da. Cu nou normal. Uite că nu mi-am făcut munca de... Îmi dai voie să încep să lucrez aici, că m-am pregătit, uite, am foi în față. Fii atent. Te rog frumos. Deci, la 18 ani, The Lyrics s-a autocaracterizat drept o sumă de impulsuri contrare. În continuare, da. 25 de ani mai târziu, a închis trilogia cu Silent Strike, un album de 18 piese fără featuring rap. Ai scris-o tu sau inteligența artificială? Am colaborat. Cine crezi că are timp să sape atâta? Am pus un agent. Sunt curios dacă a halucinat. Păi nu, că nu e mâna lui la final. E tot treaba mea să fac delivery, că nu fac de rușine aici la... Eu știu, dar acum la research, dacă La research a lucrat. A lucrat bine. Ai văzut ce cu cine ai lucrat la research? Cu Claude? Cu Claude. Claude rupe. Ți se pare mai bun Claude la research decât Perplexity? Depinde asta nou, spre exemplu, Perplexity-ul ăsta Max îți permite să faci research cu toate. Opus 4.6, GPT 5.2 și cu Gemini 3.0. Am faza la care Gemini îmi găsește niște referințe. Mie mi-e foarte greu, mi-e ciudă pe mine, că eu am în spate niște sute de interviuri. Da. Să-mi caut eu referințe din interviurile anterioare mi-e foarte greu. Adică Dar tu știi, adică tu cauți referința, dar după aia tu știi totuși din interviurile alea, ai capacitatea să-ți dai seama ce e bine și ce nu, dacă a aberat sau nu. Uite. Dar haide să vedem, mai zi-mi acolo, că sunt curios. Aici sunt ce mi-a dat și ce mi-am ales e altceva. Bun. Acum, să revenim la... Mai zi-mi de la... Da, zic de aici, fii atent. Turneul ăsta se face live. Am văzut câte ceva despre chestia asta. Cu Muse Quartet, Silent Strike își face în continuare beat-urile lui. Ai văzut video-ul meu pe care l-am postat în contextul ăsta în care toată lumea se plânge că moare muzica de la apariția AI-ului, nu? Da. Și da, am încercat să exploatez un pic discuția și să le zic că dacă există interes pentru muzică făcută de oameni,
Muzica făcută de oameni încă este acolo și poate fi consumată. Nu vine să te omoare oferta. Oferta, în orice, pe o piață în care ai cerere și ofertă, o ofertă mare nu înseamnă că îți modifică cererea. Doar dacă ar exista cerere mare în continuare de muzică făcută de oameni, ar fi mai mulți oameni care... la AI-ul. Eu vreau totuși să rămân un pic pe ideea, pe conceptul turneului tău. Da. Tu ai zis nou normal. Nou normal e o chestie de care am vorbit foarte mult în pandemie. Da. Eu albumul l-am scris trecând din pandemie spre, ieșeam din pandemie și mi s-a părut că lumea acum a rămas după pandemie, deși noi am crezut că am revenit la normal, nu s-a mai întâmplat. Dar cu toate astea, e întinsă pe vreo 5 ani toată bucata asta de lansarea albumului și a atins mai multe lucruri. Cel puțin asta, mema cu Nid, a apărut abia anul trecut. Da. Deci ești la zi și cu chestiile astea. Da. Dar m-aș merge un pic mai în spate. Ce ți se pare ție că este normal acum și nu era normal acum 10 ani? Acum 10 ani, din punct de vedere social sau legat de... De unde te uiți tu la lume? Eu sunt curios de perspectiva ta, nu doar de muzică. În primul rând, ce e cel mai vizibil este faptul că am scăpat profund în extreme, în extremism. Extremism și nu vorbesc aici doar politic. Și politica a reacționat și suntem tot acolo, dar noi ideologic așa, pare că nu mai vedem zona de mijloc, zona gri, echilibru și tindem să vedem doar în alb și negru totul și să încercăm să luăm poziții ferme ca să ne simțim nevoia să ne poziționăm și după aia începem să aruncăm cu piatra înspre cealaltă. Asta nu înțeleg, că toți avem nevoie de niște certitudine. Vrem să avem certitudine în legătură cu lucrurile pe care le credem. Dar ce vine după? Și asta e o altă chestie. Probabil că m-ai întrebat ce s-a schimbat profund și asta e una dintre chestiile schimbate profund și aș pune pe listă și treaba asta, că nu mai avem încredere în nimic. Că de-aia se zice că suntem și în era post-adevăr, fiindcă aveam o oarecare încredere în instituții, aveam încredere că sunt niște personaje pozitive și altele nu. Acum pare că adică nu mai știi. Și nu vorbesc de oameni care erau predispuși să privească mai simplist. Oricât ai face eforturi mentale, acum nu știi care este... Nu mai știi care e adevărul, e o confuzie, nu mai ai încredere în instituția, ți s-a ruinat. Se pare by design? Pe de-o parte, aș zice că da, pe de altă parte ne-am trezit aici, fiindcă e intermediată toată comunicarea umană de tehnologie și tehnologia, fiindcă a fost... funcționează după alte reguli. Regula este a eficientizării și a maximizării profitului pentru anumiți jucători. Nu ține cont de adevăr, de impactul uman și iată-ne aici. Adică și nu cred neapărat că a fost gândită din start. Oamenii, adică să știi că nu sunt adeptul unei mari cabale de-astea, de oameni care au gândit totul din start, de acum ani de zile, ca să distrugă the fabric of society. Cred că, în mare parte, suntem niște lacomi care vor să facă profit cât mai mare, să acumuleze putere, fiecare pe felia lui,
când ajungi să ai putere foarte mare și sunt companiile de tech care au ajuns să aibă cifre de afaceri cât PIB-ul unor țări sau mai mari, La un loc. ajungi să ai putere foarte mare și să-ți dorești să te agăți de ea și și din dorința tocmai de a eficientiza, de a fi și mai bun și să te împărtași la chestia asta toți. Și cânt de mult și despre chestiile astea. Ziceam că am construit o mașină și pe care o hrănim cu toții. Și nu ne dăm seama că suntem cei care totodată au de suferit. Că și tu ești părtaș la treaba asta și eu, știi? Și zici, păi stai că și eu am acțiuni la Google și adică și eu sper să le crească acțiunile și atunci și toată lumea își dorește asta. Eficientizezi modul în care funcționează și pe de-o parte te bucură, pe de altă parte îți dai seama că fierăstrăul ăla care taie craca funcționează din ce în ce mai bine, dar tu erai pe cracă și nu mai ai aripi și o să cazi în freză. Și m-au pișat la păsările de pe... Pentru tine mi le-am pus. Mi-am adus păsărelele pentru tine azi și crăcile. Dar apropo de chestia asta, că ziceai prima dată că crezi că e și by design, am avut oameni aici la masă, Valentin Jucan, spre exemplu, care vorbea despre manualul micului KGBist, în care e by design să duci societatea într-un punct în care să nu mai aibă încredere în nimeni, pentru că în acel moment va crede orice. Fără îndoială, adică și zona politică se adaptează și totdeauna. Și după aia există și interesele astea macro, geopolitice, care ne influențează și pe noi aici, că noi suntem pașalâcul ăsta de la marginea Imperiului și schimbările de direcție din America ne afectează pe noi de aici. Am observat asta la publicul meu, că se uită la clipuri despre America pentru că vor să înțeleagă ce vine de acolo, că e clar că suntem în imperiul ăsta. Noi, da, și eu cred că după Revoluție, influența noastră majoră a fost America, adică noi suntem parte din Europa și Da, adică foarte conectați cultural și ca valori și am împrumutat foarte mult de acolo și pentru o bună perioadă părea că Europa are aceleași interese cu America și de câțiva ani nu mai pare. Pare că America își vede de treaba ei și Europa e cumva în cale. Și atunci de aici și un pic situația ciudată în care România, că întotdeauna a fost mai influențată, cred, de America decât de Europa, deși aparținem de Europa și nu știm, probabil, cum am fost întotdeauna, noi românii, un pic n-am știut dacă să ne apropiem de ruși, poate de turci am încercat neapărat. Nu ne-a plăcut niciodată, hai să fim serioși. Cu rușii nu ne-a plăcut niciodată. Teoretic nu ne-a plăcut, dar practic la finalul războiului, al doilea război mondial, ne-a plăcut de ruși. Mai ales eliberarea, noi am întors armele, nu? Da, dar iar asta cu... Nu zic că trebuia să ne placă mai mult de ceilalți, dar ne place selectiv așa și nu știu, și câteodată, adică suntem și destui de mici ce nu cred că înțelegem, că suntem super neînsemnați oricât ne-am păcălit noi că suntem poporul ales, dacii care au fost conectați la sursa energiei din Apuseni. Suntem mici aici și neînsemnați și cam trebuie să jucăm după cum ne zic alții, că și dacă am vrea noi, doar povești asta. Da, sună bine când le zici românilor că
noi suntem tari, noi suntem șmecheri, noi putem. Trebuie să dai oamenilor o curaj și optimism. Este doar... Dar o doză de realism. Fii atent, îți zic știi, când erai în cartier sau la școală și făceai, îl pompai cât știi, era un grup de băieți așa și îl pompai pe unul, haide mă, du-te, dă-i una în gură lui ăla că tu ești mai șmecher, dar știai că și Cât de Paloma și venea Paloma și dădea una cap o perversă pe Târgoviște. Știi? Și atunci, poate e o analogie idiotă, dar acum dacă noi punem prea multe lemne pe foc pe orgoliul românului doar de dragul de a se simte forțos, eu înțeleg că psihologii zici, da mă, dar lasă-l că așa prinde încredere în el. Știu, da, dacă prinzi prea multă încredere și tu crezi că poți să îi dai pumn lui Paloma, așa. Mi-a furat mingea de 35. Dar numai că în lumea asta a păsărilor, Paloma era un băiat care mi-a furat mie mingea de 35. Și când a aflat tata, s-a dus și a rezolvat. Că eu nu eram în stare, nu eram suficient de puternic să mă iau cu Paloma. Da, ai fost conștient că nu ești suficient de... Tata s-a săturat la un moment să tot cumpere mingi de 35. Da, dar zic, dacă nu erai, te duceai și încercai să-i dai una în gură lui Paloma și îți luai și bătaie. N-am fost niciodată bătăuș, dar poate că dacă mă uit înapoi mi-aș plăcut să credeți spre mine că pot, dar în realitate am fost un pic suficient de realist. Că da, Paloma radu capete peste. De asta zic că ar trebui și noi să ne dăm seama că, și nu vorbesc aici de conflicte militare, că nu prea suntem noi în stare să luăm mari decizii, că suntem unii mici. Îmi pare rău, nu știu. Iar nu sunt un specialist. Suntem mici medici. Cred că trebuie să avem bun simț. Am mai vorbit cu oamenii aici care vorbesc despre faptul că ar trebui să ne gândim tot mai puțin la interesele noastre ca țară și ne gândim mai mult la interesele noastre ca europeni. Dar asta e altă discuție. Nu vreau să te duc acolo neapărat. Să știi că împărtășesc din treaba asta, da. Dar mare parte din populație, dacă observ, nu părtășește. Fiindcă ideile acum care vin dinspre America, că la conducere avem MAGA finanțează tocmai dezbinarea Europei și atunci care le spune tuturor că tu poți singur, că n-ai nevoie de aia. Da. Și da, adică ar fi trist să ne trezim de unii singuri. Eu nu aș vedea chestia asta doar ca o metodă de supraviețuire, de adaptare la un noul normal, cum îi zici tu, că nu zici doar tu, da? Lăsăm sfera politică, nu? Ne revenim la o discuție largă, nu? Ca să știu unde sunt. Da. Adică mă uit la toată povestea asta și totuși, poate că este un moment, e un moment bun în care să ne imaginăm, totuși, noi ce suntem? Că nu suntem doar români, noi suntem și europeni. Și dacă totuși ne identificăm ca europeni, poate că europenii ar trebui să strângă rândurile. Dar, din nou, nu vreau să te împing neapărat în zona asta. Să știi că eu, în primul rând, consider că suntem oameni și nu sunt de acord cu de multe ori când încercăm să facem diferențe, adică că până la urmă e un soi de xenofobie, nu? Când ai impresia că păi da, stai că ăla e ungur, ăla e nu știu ce nație, noi aici trebuie să fim doar noi cu noi și asta e o poveste pe care ne-am spus-o ceva timp din istorie, că noi suntem ăștia. Eu știu că adică nu cred că e o părere populară, mai ales în climatul ăsta în care ținem neapărat să fim doar români, știi? Și mi-ar plăcea să facem exercițiul ăsta mai des în care suntem oameni, pur și simplu. Și s-ar putea chiar și să împărțim, nu s-ar putea, e o certitudine că împărțim material genetic foarte mult cu vecinii noștri. Că așa e normal și cultural împărțim multe chestii și atunci faptul ăsta că tragem noi niște linii foarte clare așa și ne poziționăm antagonic cu cei din jur, pentru mine e un pic trist.
Suntem mult mai asemănători cu rușii, cu chinezii sau cu africanii decât cu porcul. Pe de altă parte, și porcul e om, ca să zic așa. Da. Cred că trebuie să facem exerciții pentru a fi mai empatici, să conștientizăm că există niște forțe care lucrează să fim, cum ziceam, pe poziții antagonice și forțele vorbesc acum această mână invizibilă a algoritmilor care se întâmplă să funcționeze mai bine. Că nu sunt oameni, da? Deja în spatele algoritmului. Acum eu nu zic că există, adică fac, neputând fi demonstrată treaba asta, prefer să fiu, cum îi zice, safe în declarații, să zic, nu sunt niște oameni cu intenții rele. Poate da, poate nu, dar e o certitudine că ne divizează modul în care funcționează algoritmii de social media, fiindcă sunt programați pentru eficientizarea unor companii care trebuie să facă mai mult profit. Asta e o certitudine. Și atunci, cred că ar trebui reglementată. Tot mai des vorbim despre faptul că de fiecare dată când interacționăm cu algoritmul, hrănim bestia. We are feeding the beast. Și cred că asta cu bestia, cred că dacă vrei să-i spui, fără să-i spui persoană, tehnologie, algoritm, cred că o să devină această bestie. Da, da, așa e. Bestia este definită din reacții, din emoție pură, nu din rațiune. Da, și nu sunt de acord că presiunea pică pe oameni, pe useri și e datoria ta de cetățean și consumator, ai tu grijă și nu mai știi? Adică, cum ne-au zis niște companii, vă rugăm să reciclați sau vă rugăm să aveți responsabilitate. Eu cred că trebuie reglementate. Total de acord. Și ca să poți crea un cadru în care, adică gândește-te la un meci de fotbal, da? Și ei arbitri de pe teren. Da, n-am mai avea reguli. Și acum zici, e ok aici și să-i dai picioare în gură unuia, îi dai o bucată, îi furi mingea, o iei la sub braț, fugi cu ea, că e spectaculos. Și zici, da, hai să punem niște reguli. Păi ce facem? Tăiem din libertăți? Nu, facem niște reguli în care funcționăm, în care putem să funcționăm sănătos. Când vedem că ceva tinde spre o zonă nesănătoasă pentru noi, care nu ne ajută ca societate, haideți să schimbăm. Ca să nu denatureze lucrurile. E oricum prea târziu, adică e vestul sălbatic și nu am fost conștienți. Discuțiile, cred că au început de acum 10 ani despre nocivitatea social media și acum s-au agravat, dar nu s-a făcut nimic. S-au folosit de niște legislații și de lobby ca să nu fie trași la răspundere, pentru că exista un articol care le permitea platformele de social media să spună că ele nu au responsabilitate pentru ce postează oamenii. Dar acum e pentru prima dată când algoritmul este în instanță. Și vom vedea niște rezultate anul ăsta. Da. Pentru reguli. Acum hai să vorbim de reguli. Crezi că e nevoie de reguli ca să rezolvăm, să o scoatem de pe terenul de fotbal pe Lolita Cercel? Hai să dau un pic de context, că am făcut research aici, am folosit tehnologia la problemă. Deezer raportează că 28% din melodiile încărcate anul trecut sunt generate de AI. O situație similară am întâlnit la lucrări științifice, care sunt pline de as a large language model, știi, prin ele. Asta era cel mai ușor de depistat. Iar editorii de cărți spun că sunt invadați de cărți la care le este greu să-și dea seama dacă e doar o carte proastă sau e scrisă de AI, pentru că dintr-o dată submissions, cărțile depuse pentru evaluare de edituri au explodat. Și eu cred că discuția ar trebui să părăsească un pic zona asta de idealism. Fiindcă, când trebuie să reglementezi, nu mai funcționezi
într-o zonă pragmatică în care trebuie să te gândești cum poate fi aplicată. Uite, să Și zic că o regulă. ai Cum tu poți... puterea să faci chestia asta. Da? Hai să Da, vedem un pic practic. Asta zic, că nu ai puterea, tocmai pentru că nu o să ai cum să-ți dai seama ce a fost alterat cu AI și ce nu. Și evident că există extremele, extrema Lolita Cercel, care este un prompt. Nu știu, adică nu vreau este un prompt. Băiatul ăla care a scris recunoaște că este un prompt. Da, adică nu cunosc cazul, dar zic, există extremele unde e vorba de un prompt și după aia uite rezultatul și până la și cealaltă extremă e ceva făcut de mână 100%. Dar între astea două extreme o să existe o zonă foarte mare în care probabil o să ai 20%, 30%. Hai să întreb mai tare. Lolita Cercel a luat mingea de fotbal la sub braț și a început să fugă pe teren cu ea? Cumva, da, fără îndoială. Hai să o spunem pe șleau. Da, dar eu zic, eu încerc să fiu pragmatic. E verified artist. Dar de asta zic că încerc să fiu pragmatic și să văd ce soluție găsim ca să funcționeze. Că dacă doar dai un exemplu așa și zici, gata, îi dăm ban lui Lolita Cercel și astea 100% sunt scoase în afara platformelor, nu știi, ok, dar alea 95%, dar alea melodii făcute cu AI, 80%, ce se întâmplă cu ele? Adică ești ok cu ceva care e 5% uman și 95%? Sau unde tragi linia? Asta e că de zeci de ani avem discuția asta despre tot felul de artiști care se duc la un producător să-i facă o piesă. Ai tot felul de pachete, am auzit de Black Friday pachet, prima ta piesă. Dar asta e realitatea industriei muzicale. Iar industria muzicală îi face frumos acolo toată melodia, dar în cele din urmă totuși o persoană în carne și oase trebuie să vină să se prezinte și să-și dea măcar amprenta vocală, dacă nu toată vocea, și să-i se facă pe baza vocii. Și atunci e vorba doar de artistul, adică doar de vocal? Doar avem discuția? De asta zic că trebuie cumva să facem un framing corect. Și atunci, ok, și când e vorba de muzică instrumentală, suntem ok? Adică e doar problema vocii? Suntem ok? Sau suntem ok cât? 80%? Suntem 75%? Că, ai observat, pe lângă că ai platforme precum Suno, unde faci chestii pure AI, deja s-au adaptat și softurile astea clasice de făcut muzică, cum ar fi Logic, care a implementat direct în Logic funcții AI. Da. Și atunci tu nu mai faci, adică nu faci piesa cap-coada acolo, dar îți face automat, îți generează chord progressions, îți armonizează anumite părți și nu le faci tu. Și atunci tu poți să ai un schelet care pleacă de la o idee făcută de tine și după aia restul e AI. Mai poate să știe cineva? Îți dai tu seama? Îmi dau eu seama? Habar n-am. Eu, ca rapper, care colaborează cu X producători, da? Că eu scriu versurile, de partea de muzică se ocupă alții. Când fac muzică cu Silent Strike, el, când fac cu alt... Eu am de unde să știu dacă producătorul ăsta a folosit bucăți, pasaje, 20%, 30%, 50%. Dar știi că există marketplace-uri de beat-uri. Evident că există și există de foarte mult timp și asta e o metodă pentru cei care sunt la limita industriei muzicale și n-au bani să facă ce fac artiștii mari. Artiștii mari lucrează cu zeci de studiouri care le fac muzică customizată pentru ei. Știi? Și atunci tu zici, păi da, uite, artist este... te gândești tu la unul, că știi că are vocea mișto. Da, dar s-ar putea ăla să nu fi făcut mai mult de a interpreta piesa aia și produsul final e o muncă a unei echipe care adună zeci de variante de la zeci de studiouri
Și atunci e fair comparația dintre artistul ăsta, dintre Kendrick Lamar, care are o armată de 1000 de oameni care lucrează pentru el ca să scoată o piesă, și de Lyric, care a făcut-o de unul singur cu Silent Strike, și asta e tot ce s-a întâmplat. După aia mai vine și Tom, care a dat un prompt pe sună. Da, deci de asta zic, ca să ne întoarcem la Monica Cercel are mai mult succes în România decât Kendrick. Da, dar e și adică eu cred așa. Problema este că Spotify face bani din Lolita Cercel, asta e o problemă, da? Și atunci ei există incentiv să perpetueze treaba asta, da? Fiindcă în momentul în care, că tu trebuie tot timpul să faci, să protejezi, nu? Oamenii care nu orice, cum îi zice, în orice industrie, nu? Că sunt acțiuni de a proteja agricultorii, de a proteja anumite ramuri, da? În industrie. Și atunci și artiștii zic, ok, cum facem să îi protejăm ca să nu-i acapareze cu totul the big business? Nu? Și atunci, de ce ar fi incentivat, știu că nu folosesc bine cuvântul, cum să zice pe românește, că mai atrag în atenția, motiva. Ce motivație are Spotify să oprească Lolita Cercel? Că ei fac bani, nu? Că lumea plătește abonament. Uite-ți un exemplu. Îți dau un exemplu. Eu admir ce au reușit să facă cei de la YouTube. Au înțeles foarte repede că dacă lasă în continuare slop pe platformă, în masă, cum începuse să vină, creatorii care duc platforma asta din totdeauna, știi că YouTube a avut tentativa asta pe parcursul timpului să facă ediții speciale, ediții plătite, producții proprii, da. Și au renunțat, le-au îngropat pe toate, pentru că pur și simplu nu poți să te bați cu creativitatea unei armate de viespi, cum sunt toți creatorii de pe internet, cum suntem și noi, da. care toată ziua asta fac. Dar crezi că și au făcut un crackdown împotriva slopului și închid în masă tot ce depistează că e slop. Și tu crezi că o fac fiindcă sunt ei așa... Nu, am înțeles că e business. Un suflet foarte bun, sau mașinăria își va roti cumva, își va rearanja piesele ca după aia să vină cu un produs pe care îl pot monetiza? Eu nu cred că există o mașină care va putea să livreze dopamină ajustată individual chiar la toată planeta, nu încă. Încă mai au nevoie să înțeleagă cum funcționăm și cu toate astea eu cred că oamenii nu... Eu cred că nu avem cum să... Eu nu cred că sentință. Nu cred că putem să scăpăm de treaba asta. Contentul AI e aici și o să fie în continuare. Cu siguranță. Adică Dar dacă vrei slop, poți să-ți iei cu polonicul de pe TikTok și de pe Insta, poți să-ți iei fake-uri grave de tot de pe Facebook, grave. Poți să-l găsești pe Ion Siriac de 2 ori pe zi vânzându-ți porcării printre slopuri. Da? Dar eu tind să cred că și YouTube va găsi o metodă prin care să-ți dea content făcut cu AI într-o formă mai ok decât acest slop. Eu nu cred că aici s-a tras linia. Vorbim peste 9 ani și sunt convins că o să am dreptate. Asta nu că vreau eu, sau eu zic doar ce mi se pare mai probabil să se întâmple. 100% o să vor găsi metode și... Deci nu ești doar cinic, ești și pesimist. Mi se pare atât de evident încât nu e nicio discuție. Okay. Adică nu e. Știu că o să vină vara în câteva luni și după aia iarna din nou. Adică la fel cum sunt convins că o să fie din ce în ce mai mult content făcut cu AI, dar probabil luată un pic puterea de la se juca 1000 de copii și împachetată altfel încât să fie content oficial AI. Dar tu vezi mai mulți oameni venind la show-urile tale cu Silent Strike decât înainte? Crește?
toată piața de concerte este în scădere. Deci și la tine scade. Eu am ales să fac rar concerte și adică e o situație atipică în care am decis să-mi fac eu propriile concerte mai mari și atunci în loc să am 50-60 de concerte pe an cum făceam acum 7 ani, îți dau un exemplu dinainte de pandemie, acum aleg să fac 10 concerte și le fac pe ale. Și atunci, dacă te gândești la număr de concerte, am mai puține. Dar vin mai mulți la concertele astea mai puține. Dar, per total, piața, ce se întâmplă, este în scădere. Din ce am vorbit cu organizatori de evenimente și cu artiști. E în scădere. Excepția, cred că sunt manelele unde se vinde și se consumă într-un ritm care este decuplat de la realitatea industriei muzicale. Adică e... Da, ok. Pentru că eu observ, spre exemplu, o creștere a traficului de pe YouTube. Faptul că oamenii s-au săturat de slop pe TikTok și pe Instagram, cel puțin slopul actual. Că dacă se îmbunătățește slopul, poate se întorc acolo. Poate reușește Dar eu sunt convins să facă un algoritm mai bun. Eu sunt convins că o să avem parte de chestii creative și destul de mișto cu AI. Și acum, evident că discuția de etică o să rămână în picioare, dar o să fie. Adică o să ai probabil formate de, să zicem, mini-seriale făcute de un singur om. Cu niște prompturi șmechere. Da, și combinând prompturi și mai multe, că e o poveste și acolo, că dacă stai cu unul care face... Am o problemă cu asta. Eu înțeleg, fiindcă, știi de ce ai o problemă? Fiindcă ești direct, adică eu nu zic că e rău să o vezi ca pe o amenințare, dar pentru că e fix legat de meseria ta, de ce faci tu. Pe de altă parte, tu nu ai o problemă să folosești la research și să-i furi meseria altuia. Că altul era... Am încercat să-l angajez, dar nu mai avem research. Eu știu și am încercat să angajez... Acum sunt avocatul diavolului și am încercat să angajez niște oameni care făceau 3D și editau video, dar m-au cerut 30.000 de euro pe 3 minute. Și atunci l-am luat pe Vasile, care face cu AI, știi? Și așa zici și tu. Eu am căutat pe unul să-mi facă research, doar că i-am dat lui Claude până la urmă. Și după aia n-ai o problemă să-i dai lucruri, că nu ține de your core business. Okay. După aia, dacă asculți discurs, eu îmi place să cred că sunt mai echilibrat sau îmi place să tind spre asta și să încerc să nu fiu ipocrit și de-aia îmi fac procesele astea mentale și să mă gândesc, dar totuși când nu e vorba de punctul meu de interes principal, mai sunt atât de sensibil la folosirea AI-ului și atunci vezi muzicieni care sunt foarte împotriva folosirii AI-ului în muzică, dar după aia își postează niște coperți făcute pur cu AI. Da? Și acum poți să îi judeci, că ăla o să zică, dar sunt un artist up and coming, n-am bani, îmi cerea 300 de euro unul să-mi facă o copertă și mi-am făcut și eu, că scopul meu e să fac muzică, nu mă interesează să fac coperți, dar practic l-ai sărit pe ăsta. După aia ai pe cealaltă parte, toți designeri și toți oamenii care lucrează în arte vizuale zic, dar nu e ok, artistule muzical, că tu ne strici nouă munca și meseria noastră de aici. Dar după aia sunt mulți care lucrează cu video și care nu mai stau să îi ceară lui Silent Strike, fă-mi și mie o compoziție muzicală și să stea să lucreze Silent 2 zile și Regret că nu mi-am permis serviciile lui Silent Strike acum 10 ani când am vrut să-mi fac
Și Buc. după aia zici, lasă că generez ceva așa, fă-mi 3 viori și nu știu ce și bag eu pe fundalul acestui video la care eu am lucrat cu cea mai mare etică în 3D Studio Max, cu făcut de mână și nu știu ce. Sunt foarte etic în domeniul meu, dar ce ține de restul, după care mi-am făcut un research cu AI-ul și nu i-am mai dat lui Ionuț care face research, am tradus fără să mai am traducător și atunci iară. Ok, îți dau o dreptate când vine vorba de creație. Dar îți mai prezint un experiment. Aseară m-am uitat la Love, Death and Robots. La început, când am aflat că există un serial de animație pe Netflix acum niște ani, ți-a părut ce prostie. Pentru desenii animate mă duc pe Cartoon Network. Da. Inițial. Pe care m-am uitat și am zis, e ceva aici, este o poveste. Și am înțeles de ce era nevoie de animație, pentru că genul acela de storytelling are nevoie de animație. Da. Cu toate astea, pentru mine Love, Death and Robots este o chestie foarte ocazională, pentru că este sintetică. Da, povestea din spate, mesajul este foarte mișto. De ce e sintetică? Absolut totul, adică nu e făcută cu oameni. Sunt foarte puțini oameni care joacă în serialul ăsta. Ok, păi și atunci tot ce e animație, toate filmele Disney sunt sintetice și nu-ți plac. Nu, mă uit la povestea din spate, pentru că există o poveste spusă acolo de un om care a folosit niște unelte pentru a spune povestea aia într-un mod audiovizual. Da. Dar în spate este povestea unui om. Chiar și așa, în cea mai mare parte a timpului, că mai există animație pentru adulți, toate astea, și avem de foarte multă vreme, o folosesc ca o referință, dacă vrei, cu toate astea nu este neapărat mainstream. Da, avem South Park, avem o grămadă de din astea care au intrat în pop culture, dar nu avem consum de mainstream la ele, pentru că oamenii tind să se uite tot la niște seriale cu oameni. Și sunt unele seriale la care dacă te uiți și zici, băi, nu știu, n-am răbdare de chestia asta, dar oamenii se uită. Și în cele din urmă, nu știu cât de mult este, tehnologia poate să avanseze foarte mult, dar cum face să simuleze... Auzi, da, tu te-ai uitat și pe o statistică, adică... Da, și să uită, adică dacă au de ales, se uită la oameni. Cu oameni. Și se uită la chestii care nu poate ți s-ar putea absolut plictisitoare. Sunt oameni care sunt mari consumatori de show-uri de gătit. Sau sunt alți oameni care se uită la niște seriale care ți se par așa B-, ca să nu zic altceva. Dar cumva, adică nu te contrazice faptul că... Telenovele, spre exemplu. Știu, dar cele mai mari blockbustere sunt cele mai afectate digital produse de cinematografie din lume. Știi? Adică te uiți la Avatar care e sintetic 50% sau te uiți la Avengers, da? Unde e totul făcut și acum nu știu dacă stă în picioare teoria ta că oamenii vor să vadă doar... Dar eu nu cred că oamenii se vor duce doar la alea. Alea sunt niște franchise, sunt niște serii care vin dintr-un istoric în care ce făceau ei era state of the art acum 10-15 ani când au început să apară astea. Dar eu nu cred că pe termen lung vor continua să crească. Eu cred că tot poveștile spuse cu oameni vor avea mai mult succes. Eu cred că o să ajungem foarte curând într-un punct în care tu nu o să-ți dai seama dacă ai o poveste cu un om sau e cu un om făcut cu unelte digitale. Și crezi că nu o să conteze? Nu. Eu cred că o să te uiți cu plăcere. Eu cred că filmele, o să vezi film cu Al Pacino ca era la vârsta de 30 de ani, să arate Al Pacino ca în Godfather și o să joace alături de Justin Bieber la 12 ani și o să ai tot felul de produse nebune. Sunt convins. Gândește-te că reușește să-ți transmită super multă emoție un film Pixar cu un robot singuratic și nu știu ce. De ce n-ar putea și treburile astea? Sunt filme care au deja... Ai plâns la Wall-E? Normal. Am plâns și la E.T. Și era făcut prost. Era făcut cu... Zici că l-ai luat pe băiatul care ți-a ascultat aici și l-a ascultat pe E.T., știi?
Da, că era povestea spusă într-un anumit fel. Fără îndoială o să existe. Fiindcă, iar ne ghidăm după rațiuni financiare în primul rând și cât timp o să fie mai eficient, economic, să folosești tool-uri digitale, o să le folosești. Industria se va... A zis Elon Musk că o să dispară banii și după aia o să fie mai bine. Dispară banii în sensul lor că au dispărut de mult, că nu ai mai scos bancnotele de mult. Ca metodă, că nu o să ai abundență totală, nu o să mai ai nevoie de bani pentru nimic. Eu cred că e bullshit. Banii ca fiat currency, dar e altă discuție acolo, că o să fie alte sisteme, dar nu care funcționează așa. Da. În cazul Lolitei Cercel, mai sunt niște straturi. AI-ul a fost antrenat pe muzică scrisă de oameni reali. Da, și asta este principala problemă de la care plecăm. Dar uite, spre exemplu, mai sunt voci care spun că aici este vorba și de exploatarea identității culturale rome. Pentru că ea simulează că este o cântăreață romă. E o discuție, nu-mi place discuția asta. Cultural appropriation. Nu-ți place discuția asta? Nu-mi place discuția că mi se pare că o punem de drag. E în același loc cu blackface. Dacă tu te-ai apucat să cânti ca Tupac, doar că îți permite tehnologia? Da, dar adică și acum adică de ce ar putea AI-ul să... Adică nu e cultural appropriation orice faci cu AI? Că aici e vorba de cultura romă, acolo e vorba dacă fac o melodie în stilul lui Bad Bunny, e cultura portoricană, orice ai face. Dacă fac muzică ca Ștefan Bănică Junior, e appropriation de, nu știu, blues adaptat de un alb rom, nu știu ce vorbim. E AI care face... Atunci unde se rupe firul moral? Unde se rupe etica pentru tine? Păi nu știu dacă adică nu știu dacă cât de etic e de la început, adică nu doar în cazul Lolitei Cercel că face ceva care implică romii, știi? Adică e nouă mai clar că se întâmplă acest appropriation, dar appropriation-ul când faci ceva sintetic e 100%, nu? Oricum ar fi. Deci după aia dacă zici, păi da, eu zic, de ce a scris... Știi că cred că discuția e dusă acolo. Păi da, appropriation e făcut că ăla care a scris promptul este un alb privilegiat care scrie din punctul de vedere al romului Dar asta e povestea în industria muzicală întotdeauna. Adică asta se face. Tu crezi că ce cântă zici tu, Bad Bunny e scris de el, s-ar putea să fie scris de un alb. Prietenul nostru Rapid din Oradea a lucrat la piesele lui Kendrick Lamar. Ce a făcut? Cine ia de la cine? A luat de la Oradea Kendrick sau el? Știi, adică cu ce drept i-a scris, zic așa, linia de tobe. Da? Adică ce faci? Mi se pare discuția un pic... Atunci problema mutăm mai în spate. Poate nu înțeleg eu și îmi pare rău dacă nu sunt sensibil, dar... Mi se pare foarte interesant cum pui problema, pentru că este ușor, e tentație, e facil să te duci în chestia asta rasistă. Dar zic că nu cred că trebuie să căutăm aici, știi, și să ținem ochii pe minge, să nu începem o discuție de rasă, știi? Și să deviem de la problema eticii de a folosi AI, știi? Păi, problemele sunt în primul rând faptul că a fost antrenat pe foarte mult pe tot ce există acolo, fără să întreb în ea, este o problemă și nu cred că, adică the cat is out of the fucking bag și nu mai poți să o bagi la loc. S-a deschis cutia Pandorei. Au fost antrenați toți algoritmii ăștia așa și acum zici, păi da, dar nu mai vrem. Păi da, dar cum mai știi odată ce el a fost expus, a magazinat totul? Can you take it back? Nu. Eu cred că, și acum vin cu teoria conspirației și fac așa, că mie îmi place să fac scenarii apocaliptice, cum ai văzut. O să
creeze un disapproval de ăsta mare al publicului. Da, nu e ok, că au fost antrenate pe... Și după aia, industria muzicală va reacționa prin Sony, care, de exemplu, deține drepturile a milioane de piese, zeci de mii de artiști mari, le dețin catalogul și tot, și se apucă să semneze tot ce ține de artiștii ăștia. Și atunci zic, ok, eu fac o platformă, eu am o platformă a mea sau eu dau dreptul unei platforme să folosească tot catalogul meu, că așa vreau eu. Și eu, de exemplu, dacă îmi fac, gândește-te cum, să zicem, Disney, când s-a prins că streaming game is really working și a luat produsele de pe Netflix și și-a consolidat o ofertă în care tu ai, toate francizele mele aici sunt puse și lucrează. Avem Star Wars pe partea asta, tot ce înseamnă Marvel și whatever, toate produsele vechi ce filme au mai făcut, sunt toate aici. Și acum închipuieți un layer de ăsta de AI peste, în care încep să genereze content la infinit cu Star Wars, cu... S-a întâmplat deja, din Star Wars avem spin-off-urile, toate spin-off-urile, de serialele făcute din... Fiindcă ce e foarte greu acum în lumea asta foarte fragmentată e să mai crești branduri puternice și atunci, că de-aia și filmele sunt mai mult francize care au reușit să crească și tot le perpetuezi pe alea, decât să vii cu o poveste nouă, să încerci să mai pui ceva nou, e foarte greu, fiindcă nu mai funcționează lumea coerent, e foarte fragmentată și atunci cel mai puternic lucru cred că sunt branduri deja established. Și acum mă întorc la muzică, dacă eu sunt, zic și eu Sony, așa, whatever, și am drepturile de la Queens, Michael Jackson, Tupac, whatever, nu știu, un catalog extrem de mult și zic, de ce să-i mai dau eu lui Spotify piesele? Eu îmi fac aici o platformă în care găsești toate astea, plus găsești melodii generate care, știu, o să fie o nebunie, piese noi Queens, piese noi Tupac cu Freddie Mercury, ceva generat special pentru tine, mixuri dintre chestiile astea. Artiști care zic, ok, ia-mă și pe mine, că oricum nu mai fac bani în niciun fel, am și un branduleț mic aici, cât de cât eu de lyric, să zic, sunt și eu un Costel mic din România, dar nu mai am ce să fac cu muzica mea, că sunt în... Păi uite, ți-o cumpărăm noi pe atât și de acolo putem noi să facem, să te... Și atunci... Îți înțeleg logica. Știi, și nu mai e problema de etică. Eu zice, păi da, ei dețin toate alea, că artiștii și-au dat acordul. Da, folosiți-mi imaginea și nu știu, și probabil o să se ducă într-o zonă de asta. Ce este trist este că în continuare puterea efectivă a artistului se va diminua, fiindcă puterea artiștilor era intrinsecă prin ce puteau să facă. Da? Un label, să zicem, putea să promoveze și să facă toate mișmașurile astea de industrie, să distribuie bine, să bage la radiouri, la televiziuni, dar tot avea nevoie de munca efectivă a talentului. Dar acum nu mai e nevoie, de fapt. E nevoie, da, nu, tu ai o imagine, dă-mi aia și după aia we run with it, în mare parte. Fiindcă, iar sunt cinic, nu am încredere în oameni, că oamenii o să prefere, noi o să preferăm totdeauna treaba aia. Nu am încredere în gândirea. Cu toate astea, consumul de piese mai vechi de la artiști care aparent au trecut, revine. Sunt artiști care au un revival. Sunt albume vechi care au un revival și sunt filme vechi care au un revival pe platformele de streaming. Oamenii caută lucruri și autentice, făcute de alți oameni. Și cine are de câștigat de pe urma asta? Cine are catalogele. Da. Și atunci, știi, eu unul, dacă sunt în poziția
eu să fac oferta, da? Eu am platforma de streaming, da? Și eu, gândește-te că am un magazin în care am niște produse pe care le dețin, da? Și câștig tot, și niște produse în regim de consignație de la alți artiști. Eu ce prefer să vând? Produsele tale în regim de consignație unde trebuie să-ți dau o parte din profit sau astea unde vând tot profit și iau eu tot Depinde profit? care face volumul mai mare, că până la urmă e vorba de nu de marjă, ci de volum. Da, care e interesul meu? Interesul meu este Interesul meu să cresc vânzarea produselor care mi-aduc profit cel mai mare. Crezi că Justin Bieber a înțeles bine asta? Pentru că, nu știu, că probabil că ai văzut performance-ul ăla în care a ieșit în short și în șosete și a cântat la o chitară și toată lumea a rămas gură cască. Și este un fel de eliberare a lui de sub gheara industriei. Atunci ne spune că a fost strigătul lui de eliberare din ghearele unor producători și a unor case de discuri și... Eu cred că industria se rearanjează, da? Și tu ai atunci, dacă înainte label-ul avea un rol foarte important în ecosistemul ăsta, el nu prea mai are. E doar acolo că e foarte puternic pe banii pe care îi are din spate. Casa de discuri, vrei să zici? Da, casa de discuri, dar în rest tu ai artistul, casa de discuri, platformele digitale, da? Care contează. Și după aia, la un moment dat, ăsta doar intermediază, ia piesa de la artist și o dă distribuitorului digital. Și la un moment dat ăștia s-au uitat unul la altul. Bă, dar și cum mă uit eu cu Ionuț. Și promovarea mea fac eu la Instagram. Și zic, de ce mai avem nevoie, mă, de George? Că doar ne ia parte din provincie. Nu vorbim noi, așa vorbesc eu cu Ionuț, îl scoatem, facem noi. Că am vorbit numai eu la podcastul ăsta. Tu ce treabă mai ai aici? Facem noi, tu mă filmezi și vorbesc eu de acum încolo. Să revenim serios și atunci poți să faci un deal direct, face artistul Justin Bieber. Dau un exemplu, nu știu exact realitatea de acolo, dar fac un deal direct cu distribuitorul. Și ăla Dar mai e un strateg. Justin Bieber, când a ieșit el cu o chitară în mână. Așa. Un băiat cu talentul lui, o chitară în mână. Ne-am întors la basic. Bine, dragul meu George, dar tot timpul o să avem poziționări frumoase ale, știi, adică artiștilor și echipelor de marketing mișto. Adică, da, dacă astăzi e ce ar prinde acum, este Justin Bieber cu chitara și e el foarte sincer. Acum 5 ani când mergea trap-ul, era Justin Bieber cu DJ Khaled la marele label și stăteau pe vapor, adică întotdeauna o să îmbrace așa frumos și cine e deștept ca artist își marketează produsul cum trebuie. Acum, da, eu nu știu. Deci crezi că e doar marketing, nu este autentic acest reset în care ne întoarcem la artist și la talentul lui? Eu cred că ai tu o privire boemă despre faptul că erau foarte artiștii aia înainte și nu vezi componenta de marketing. Știi? Și zici, bă, cum erau ăia? Ei erau artiști, punct, și nu aveau marketing. Nu, aveau marketing foarte bun. Doar că te convingea atât de bine încât ai pus botul la poveste. Eu nu zic că nu există artiști care sunt în sine mișto, punct, și Justin Bieber, deși nu-i cunosc cariera, poate foarte bine să fie unul dintre ei, dar e îmbrăcată frumos tot timpul povestea. Adică și pe NWA credeai că sunt cei mai periculoși oameni. Păi și nu erau? Nu era, e o poveste care a fost zisă bine, știi? Și
House of Pain am crezut că sunt cei mai irlandezi și să-mi bată și nu știu ce, și de fapt unul era lituanian, știi, adică, dar aia a fost împachetarea și a funcționat și a fost foarte mișto. De acum erau fetele alea care... Iar Tupac a făcut balet timp de 3 ani și poezie și a fost la teatru și era un tip foarte educat. După de altă parte e etalonul de cel mai mare gangster piu-piu. Și de asta zic. Sunt fan al împachetărilor frumoase. Și eu. Ce vrea să înțeleagă atunci AI-ul despre ce ai făcut tu cu Nikita? Cu Nikita, doamna blondă? Sau Melodie. cu piesa... Cu melodia Nikita. Ce? Ai vrut să dai AI-ul peste cap? Când ai făcut o melodie numită Nikita pe albumul tău? De ce? Nu înțeleg unghiul. Stai ca să... Păi, de ce l-aș da peste cap? Este un omagiu pentru un poet despre care mulți știm, prea puțin lume îl citește. Pare anti-algoritm. Nici nu m-am gândit... Da, nu cred că... Să știi... Sper că nu am gândirea asta încât să mă gândesc ce ar zice algoritmul sau cum ar... Algoritmul, până la urmă, e tot emoția umană cumva indexată, dacă vrei, simplificată. Cred că adică fac eforturi să, atunci când scriu, să mă izolez de la logica asta, ce merge și ce se întâmplă. Prefer după ce am terminat piesele și am produsul să mă preocup cum fac să-l expun mai bine. Dar nu scriu în ideea, haide să văd dacă prinde mai bine pe TikTok sau pe aia. Sau dacă ești pe TikTok, vorbești de rău TikTok-ul foarte des. Dar dar nu, eu nu ziceam că e rău TikTok-ul sau că e bun TikTok-ul. Ziceam că eu, atunci când scriu, nu încerc să scriu... Platformele de tip TikTok au pus bețe în roate promovării artiștilor de nișă? Mă întrebi? Ai mai spus chestia asta. Când ai anunțat albumul, platformele de tip TikTok au pus bețe în roate promovării artiștilor de nișă, conținutul lor nefiind aliniat la cerințele clickbait-ish ale momentului. Păi, da, dau exemplu TikTok-ului că este cel mai popular și că e un simbol pentru modul nou în care funcționează algoritmul. Super fast algoritm. Da, de-aia zic tot timpul TikTok, nu că n-ar funcționa și Instagramul la fel, doar că și e mai logic să vorbesc despre TikTok, dar eu cred că toată social media și-a schimbat logica după care funcționează și nu mai ajută produsele astea de nișă, deși știu că există o discuție și un argument invers, dar noi dintr-o dată suntem supuși unei logici de mainstream, cum eram pe vremea când trebuia singurul mod în care puteai să-ți promovezi o piesă era să o duci la radio sau la televiziune. Și atunci acest gatekeeper, radio sau televiziunea, zicea, păi haide să-ți explic. Logica mea este următoarea. Eu am un produs pe care îl transmit către 1 milion de oameni și eu trebuie să lovesc în cât mai mulți dintre ăștia 1 milion. Și tu dacă ai ceva care rezonează puternic cu 3%, eu înțeleg că ea rezonează puternic, dar 97% eu îi pierd. Și atunci nu e bun produsul tău pentru radio. Și eu am înțeles asta, da. Ok, îmi doream un radio, după care a venit social media, unde pur și simplu puteai să îți arăți contentul și să creezi comunități în jurul tău și lumea după aia era conectată la ce faci tu. Doar că ne-am construit comunitățile astea și după aia s-au spulberat așa, că nu mă mai ajută cu nimic, am 500.000 de followers pe YouTube, e egal cu 0. Ei mi-au dat subscribe fiindcă au fost interesați de ce fac. Dar și dacă eu
le-aș arăta lor asta este nișa mea, uite ce am făcut, cel mai probabil ar fi interesați o parte din ei. Dacă am nimerit-o mai bine, mai mult, dacă nu mai puțin, dar dacă în continuare, și gândește-te acum un produs mai nișat decât, aici vorbeam de Porc TV, de Lyric, are 50.000 de subscribers pe YouTube, da? Și atunci eu scot piesa, dacă s-ar duce la toți aia 50.000, ar fi o chestie și după aia eu pot să am comunicarea cu ei. Doar că algoritmul ia contentul meu, face un focus grup, cum se făcea la radio înainte și arăta oamenilor random, vedea câți oameni reacționează și după aia venea cu concluziile. Dar știi că are un nume chestia asta, nu cum e Vlad aia cu 200, Infernul 200, Infernul 300? Știi? Ai auzit de Infernul? Da, că se expune contentul la 300 de oameni random și după aia vezi ce. Și atunci orice produs de nișă nu o să scoreze bine în logica asta. Că ne-am întors la logică de mainstream, că trebuie să prindă la cât mai multă lume. Și atunci, și eu deja construisem o comunitate, că aia nu mai e o de ce fac. S-a dus dracu tot ce am clădit și de asta zic că nu mai... cu 1,18 milioane. Și râd și curcile că am clipuri care nu s-ar de 3.000, pentru că nu sunt de audiență generală. Sunt de nișă. Nu pleacă la foarte puțini oameni și după aia vezi exact cum dispar aproape. Și asta duce la o uniformizare cât mai mare și a unei curse de-astea după ce merge, știi? Că tu devii foarte, dacă your life depends on it, trebuie să faci să meargă treaba asta. Că tu altfel, George, să mor de foame dacă nu îți mai merg videourile și atunci ești motivat să începi să faci ce merge pentru logica aia mainstream. Sau dacă nu, să te apuci de... Ziceam mai devreme, am lăsat-o mai moale cu review-urile de tehnologie pentru că nu am cum să mă bat într-o competiție globală cu creatori care fac asta mult mai bine. Da. Dar poate, adică dacă a fost... aș argumenta că încă are nevoie România de review-urile... De la români. Ar putea să aibă nevoie, știi? Ar putea să aibă nevoie, dar nu mai ajunge contentul la ei. Nu mai ajunge la ei. Nu mai ajunge și nu o să ajungă. Avem material la care am lucrat câte o săptămână și să te uiți, băi, știi că eu înțeleg că... E uitor să faci 5-7 mii de vizualizări pe un canal de 1,18 milioane. Spanac, nu cred că aia chiar sunt plictisiți cu totul de tehnologie. Nu mai ajunge la ei. Nu ajunge la ei și de-aia zic că acest conținut de nișă, fie el muzică, fie content video, nu mai merge doar dacă faci anumite chestii. Probabil că dacă iei telefonul și îl dai de pereți, o să ai ceva reși mai mari. Am făcut asta și a mers, da. Da, doar că atunci ce faci? Nu mai e vorba despre că nișa este cu ăsta contentul in-depth, ce făceai tu aici, un review în detaliu. Dacă ajungi la trântit telefoane de pereți, te bați cu alții care probabil le spar mai bine. Și de-aia e cumva... Și după aia pățim exact cum ai mai zis tu, că te-ai stricat, te-ai schimbat. Că te schimbi ca să te adaptezi, ca să ajungi la suficient de mulți oameni. Că nu te apuci de chestia asta doar ca să deservești aia 3-5 mii. Tu vrei să vorbești cu un public mai mare. Nu? Dacă sunt atât de mulți abonați sau oameni potențial, cum faci să ajungi la ei și lupta cu algoritmul este nedreaptă? De-aia adică încerc să nu judec niciun creator de conținut sau artist care ajunge să facă, zic, e survival, că at the end of the day el e un om care trebuie să supraviețuiască, că e bine, că e rău. Da, și încerc să nu judec, dar este tristă poziția, adică iar îți zic, I don't hate the player, I hate the game. Și jocul e prost și de-aia trebuie... Cum mai crești într-o lume de genul ăsta? Că pare că este condamnată la eroziune totală, adică care mai e rețeta? Cum mai crești? Eu cred că regulile jocului trebuie să rescrise. Că dacă dacă vrem să mai păstrăm și fotbalul în viață, că dacă scoatem regulile, de fapt,
cine câștigă pe terenul de fotbal? Ăla care e mai tare în gheoagă, știi? Și îți dă în cap când treci pe lângă el și s-a transformat în altceva. Și câștiga cine e cel mai bun la fotbal? Păi, ăla cel mai tare în pumn, că ai trecut pe lângă el, ți-a dat un pumn în gură, dar nu mai are treabă cu fotbalul. Și dacă vrem să ținem fotbalul în viață, dacă mai avem, ar trebui să scriem alte reguli pentru ale jocului. Să le rescrie. Cine să le scrie? Păi, cred că fiindcă Parlamentul? trebuie Parlamentul cu o lege să... Da, de reglementare, da, normal. Păi cine să mai reglementeze? Ce dracu mai face statul? Okay, ai vorbit cu cineva care are un pic de putere să înceapă așa ceva? Dacă aș vorbi... Da, dacă ai vorbit. Nu, n-am vorbit. Sunt doar așa fantezii. Dar ți-ar plăcea ca un europarlamentar să se preocupe de asta? Cred că ar fi de datoria lor și cred că trebuiau să se preocupe de mult. Și acum și totodată cu Nu se ocupe de bunăvoie, să știi, trebuie să-i provoace cineva ca voi. Da, trebuie și o comunicare foarte bună ca să înțeleagă publicul că nu e vorba de răpirea libertăților oamenilor, că se încearcă tocmai să se bage lemne pe foc pe partea cealaltă ca să protejezi de status quo așa, să nu schimbăm. Vin mulți cu panica, păi da, ăștia vor să ne reglementeze ca să-mi ia mie pretinul și să uite ce fac. Știi, să știe guvernul ce fac, stai că oricum știe adică Facebook știe tot ce faci, Google știe tot ce faci și știe și guvernul american. Singura problemă e că nu știe guvernul tău, aici ai tras linia. Dacă o să-ți pui știi, să zicem, acum, cred că ar trebui diminuată frica asta că o să afle guvernul Oricum informația există și e colectată. Da, și plus vezi și asta, tocmai prin reglementare, cum reușești să o faci să nu... Da, dar eu cred că e nevoie și de o mișcare din interiorul industriei creative cât mai este din ea, pentru că, uite, în Hollywood a funcționat, au ieșit în stradă, au făcut grevă scenariștii, suficient de mult timp, și au trecut prin contract chestia asta că toate casele de producție nu vor lucra cu AI la scenarii. Da, e tot acolo să ajunge. Că măcar am tras o frână. Cine dracu știe? Știi că după aia, adică, fiindcă nu o să lucreze scenaristul gică cu ei și tu nu o să știi. Adică eu zic, facem regula. Nu. Adevărul că multe seriale par făcute de un AI prost. E luat de pe Temu. Fiindcă sunt foarte research și încearcă să le facă cumva ca să fie, adică sunt pur pe eficientizare, cum fac să am retenție cât mai bună în fața ecranului și atunci încep să măsor tot felul de căcaturi, ajungi la concluzia că oricum ăla care ține Netflix-ul deschis, de fapt stă pe telefon și să uită la TikTok-uri în același timp și trebuie să-i atragi atenția de 7 ori, să mai bagi o explozie, ai auzit să zici de 3 ori. Zicea Matt Damon. Aia, că de 3 ori trebuie reinforced plotul, da. Tu aveți și niște întrebări? Că... Eu am întrebări aici, dar în ce să mă țin de ele? Că atât cât mă lași. De la 3 tricouri la peste 300 de produse, Porcaport SRL, crescut din 2011 până în 2024 la o cifră de afaceri de 7,6 milioane de lei, 16 angajați. Cumulat cele două firme, că mai există, nu? Și... Pe câte firme ești? Că ai holding deja, ești... ai corporație. Cel puțin încă una activă. Ai declarat profituri de 2 milioane în 2024. O creștere de 37%. Deci porcul e profitabil. Da. Cel puțin pe 2024. Pe 2024. 2025 a intrat recesiunea? Se simte? Dar și profitabilitatea acolo la porc era mai mică, Deliric era mai profitabil. Dar ce vrei să mă întreb? Dacă e profitabilă industria? Nu, că am stabilit deja că își faci bani în altă parte decât în muzică. Doar cu toate astea tu zici așa, nu mă consider antreprenor, sunt doar pasionat de ce fac.
Fiindcă nu-mi plac titulaturi, de asta zic. Că sunt convins că niște oameni care și-au dedicat viața nu pur antreprenoriatului s-ar simți poate prost să știe că și eu mă intitulez antreprenor, deși fac asta part-time. La fel cum poate și unul care este un chitarist de meserie să simte prost dacă zici și tu că ești chitarist, doar că te mai joci așa cu chitara din când în când. Da, Totuși, am zis, dintr-un soi de... Să faci un profit de 400.000 într-un an este o chestie lăudabilă pe un brand construit de tine într-o țară de dimensiune mică-medie. Să te întreții din chestia asta mi se pare lăudabil și îți poate permite libertatea creativă de a face muzică cu Silent Strike. Da. Nu? Da. Îmi permite, adică am libertatea financiară de a face muzică de plăcere. Din păcate, n-am libertatea din punct de vedere a timpului foarte mare și trebuie să stau să fac asta și un sacrificiu dacă te gândești la niște artiști care au ocazia să facă doar muzică și să cânte. Da, după asta te înjești. Iară, ne întoarcem, da sau nu? Că nu-mi dau seama dacă să addicted to the struggle sau așa trebuia să fie de la început, știi? Mm-hmm. Poate nu eram foarte bun dacă stăteam doar să fac muzică. I don't know. Cu toate astea, dacă erai artist într-o țară mai mare, în loc de 2 milioane într-un an, poate erau 20 sau 200 și puteai să visezi mai mare cu 1000 de oameni la o piesă, cum ai zis de Kendrick. Da. Pe de altă parte, dacă eram într-o piață mai mare și competiția era mai mare, nu? Corect. Atunci nu poți să te gândești doar la părțile pozitive sau doar la alea negative. It's a blessing and a curse. Că, din punctul de vedere al business-ului de streetwear, da? Eu tocmai m-am bucurat de faptul că în 2012, când am pornit, încă nu era un brand de streetwear established în România. Și atunci asta mi-a permis să intru pe piață, și cu o investiție foarte mică. Dacă eram raportat la industria din America sau la ce se întâmplă în Europa, aveam șanse foarte mici să penetrez. Când trebuia investiție mare și atunci, da, când te gândești de la un punct, de aceea fi putut eu să cresc dacă eram pe afară, e bine. Dacă mă gândesc că n-aș fi ajuns acolo, dacă eram în America, sunt binecuvântat. Vechea întrebare cu dacă făceam pe engleză. Da. Cu rap-ul... Oare cum ar fi sunat The Lyric? Nu, eu pot să scriu, îmi place să cred că pot să scriu bine în engleză și stăpânesc destul de bine engleza și am un vocabular extins încât să pot să fac texte bune, dar nu mi se pare că delivery-ul este pe măsură și nu mi se pare că, adică îi fură și dintr-un soi de credibilitate, parcă seems fake a little bit, nu știu, și de-aia nu mi-a plăcut. Problema cu accentul este că se fixează în adolescență. Da. De acolo pleacă. Și noi, ca bagaje așa, avem și problema asta, că sună un pic prost engleza din gura unui român, că, de exemplu, cei din țările nordice au avantajul că e mai apropiată limba engleză de limba lor și atunci cumva sună bine orice ar face. Hai să schimbăm un pic registru. Îmi dai voie să te întreb de Ina? Pe partea muzicală mai ales. De Ina, de Alexandra, nu, că niciodată n-am... Adică de relații, că nu vorbim niciodată de relații. De când am aflat de prima oară de chestia asta și nu mă ți-a zăpat, știi că foarte bine partea de Cancan, ești foarte literar. Mm-hmm. Ea este cea mai internațională artistă pop din România. Da.
Și totuși ați început niște colaborări, Uh-huh. pe Nikita, că vorbeam mai devreme. Uh-huh. E vorba de o piesă, se numește Nikita, e pe albumul meu numărul 3 cu Silent Strike. Este o piesă că am vorbit de parcă lumea ar ști, dar sunt Cei care convins se uită că sigur știu de tine. ai tăi, nu știu câți mă știu sau câți îmi Dacă știu. au stat două cu noi, sigur, până acum Da, ce-i drept, da. Da, este o piesă în care am combinat versuri de la Nikita Stănescu cu versurile mele și a ieșit un melange nebun. Da. Ceva ce eu poate nu-și putea imagina cum să-i dai promptul, știi? Combine Nikita Stănescu cu Deliric și să cânte și Ina. Da. Bă, chestia asta să funcționeze. Zi-mi care e întrebarea. Cum arată totuși procesul creativ între voi când faceți chestia asta? Pentru că sunteți artiști foarte diferiți. Eu cred că Alex spune chiar la două extreme. Ina este un artist muzical versatil. Sună mai complicat. Da, nu, ea ca aptitudini vocale este versatilă. E o versatilitate de care nu cred că e conștientă foarte multă lume, fiindcă are nișa ei și face muzică electro-dance și cântă într-un anumit registru. Eu, cunoscând-o mai bine, știu că poate să facă și altceva și atunci s-a potrivit pe ce piesă am făcut eu acolo. Iar eu de multe ori când călătoresc, îmi iau cu mine și muzica și scriu când călătoresc, scriu și muzică. Și legat de Nikita, eram în Grecia și eram și cu laptopul și cu am un microfon mobil, am o placă de sunet, că mă mai înregistrez. Ăla de la Teenage Engineering, cumva? Nu așa fancy. Este am luat cu mine un Shure, de ăsta. Nu, ăsta e, cum îi zice? Nu MV7. M7. Da, ăla avea. Au scos unul care nu mai are nevoie de preamp, are preamp inclus. Eu l-am luat înainte. Și era cu... Și niște, dacă tot vorbim de tehnologie, și niște boxe de-astea iLoud, da. Sunt portabile și scot un sunet. Și stăteam mai mult la o casă în Grecia acolo și am luat cu mine și munca. Și Alexandra Ina e foarte bună la improvizație. Adică ea, dacă ar putea, ar improviza non-stop, adică n-ar sta să cânte, să înregistre, n-are răbdare să înregistreze piese, dar să improvizeze, da. Și atunci acolo stând, eram și cu mai mulți prieteni, ne jucam și cu muzica și am înregistrat niște voci pe un beat pe care scriam eu. Și cred că am folosit parte din ele chiar din take-urile astea înregistrate în grădina din Grecia. Foarte tare. Da. Oricum trebuie să vă felicit că ați reușit să nu fiți subiect de tabloid. Cred că vacanțele alea prin Grecia, departe de ochii lumii voștri. Și prin alte locuri. Dar eu cred că ține și de dorința ta de a fi subiect de tabloid. Adică cred că funcționează cumva și așa. Dacă vrei să fii în tabloide, ești în tabloide. Dacă nu, te comporți ca atare. Și în afară de ocazionale poze în care apărăm împreună, că ne-am plimbat prin Singapore și s-a întâmplat să ne facem o poză în oglindă, nici nu stăm să avem o comunicare despre dar nu e viața noastră de cuplu, că nu e genul meu. S-a întâmplat ca să intru într-o relație cu o persoană care are expunere la fel de mare, dar mi-am dorit asta niciodată, nu să știe nimic de ce relație am avut în trecut și nici nu cred că, și nici n-am vrut să le folosesc ca parte din ce vrea Deliric să arate. Vreau să arate alte părți din viața mea care țin mai mult de muncă, nu de viața mea.
Nu, asta să nu... Pe business Să n-ar fi nu stricat. crezi că... Pe business n-ar fi stricat. nu? Da, dar nici nu-i judec pe cei care fac asta. Sunt ei într-un loc în care li se pare confortabil și nu văd nociv. Mie mi s-ar părea... De fapt, nu știu dacă e nociv, dar nu-mi place. Da. Și nici ea n-a fost niciodată foarte vizibilă când vine vorba Nici nu prea dă interviu, a încercat. de viața personală. Ea vorbește de muzică și de cam atât. Și eu mă bag mai multe, măcar sunt super opinionated, așa, îți vorbești și de politică, mai înjuri și pe nu știu cine, îi place să vorbească muzica și în rest să stea deoparte. Adică nu știe lumea că ea n-a stat în țară timp de 10 ani sau că stă când stă. Și nu... Mi-a plăcut perioada aia în care posta mult din LA, când era skateboard girl, nu? Foarte fan postările alea din Venice Beach. Păi, da, e și un loc în care poți să faci skateboarding mai mult. Exact. Da. Nu vreau să insist acolo, că cu tine voiam să vorbesc, dar ai o bucată care mi s-a părut interesantă și din perspectiva asta de creație, dar și faptul că prima oară când afli de chestia asta, și uite că până la urmă să ne băgăm cu ideea și că e ok. Ideea că doi artiști atât de diferiți trăiesc împreună. Păi ce treabă are, știi? Adică dacă tu ești bucătar și nevastă ta-i coafeză, zici, bă, dar cum ați reușit să trăiți împreună? Vorbim de bucătar de mâncare diferită. Păi și tot. Hai că la mâncare mai e cum e. Anyway, hai să schimbăm, că chiar nu vreau să bat acolo. Că poate să uită Alexandra Ina la chestia asta și poate acceptă totuși un interviu până la urmă. Ui, a exploatat el așa, a zis că ești mecher. Așa. M-am dat de știa. Ai venit cu tricou de Wu-Tang. CTC-ul a fost pentru noi Wu-Tang-ul nostru local. Eu știu că mai ieșiți la concerte, nu? Mai umblați? Mai umblați, știi că... Mai umblați împreună? Că când ai... Vlad face supă, l-am avut la interviu, face supă. Doc ce face Doc? Ce face Doc? Ce face Doc zilele astea? Da, și-a rupt un ligament la basket și stă la pat. Da. Suntem oameni de 40 de ani, asta mai umblați, nu mai e ca la de 18 ani când eram la Romană toată Dar am văzut cum săreau oamenii în sală cu 2 ani, ultima oară când v-am văzut în niște postări. Da, ziceam de umblat aiurea. Da, mai avem, adică de fiecare dată când avem ocazia, cântăm și împreună, dar gândește-te, brandurile artistice, noi ca entități artistice sunt separate. Noi n-am mai scos muzică împreună de 20 de ani. Știți? Noi suntem împreună că am fost prieteni întotdeauna și am continuat să și facem concerte împreună o mare perioadă de timp dintr-o loialitate unul față de celălalt, dar... Și pentru că vă căuta publicul. Da, și că... am văzut o energie, am nimerit odată la un concert al vostru și era o energie acolo la oamenii ăia foarte interesantă. Da, este întotdeauna când ne întâlnim, gândește-te că ne știm de atâta timp și e și o comunicare așa simbiotică la un moment dat între noi când suntem pe scenă. Pe de altă parte, produsele muzicale sunt diferite. Da. Adică muzica mea e diferită de muzica lui Doctorul, diferită de muzica lui Vlad. Și într-un anumit punct era la fel. După aia am început fiecare să ne ducem fiecare în direcția lui și atunci e mai normal și concertele să reflecte asta. Asta nu înseamnă că nu o să mai facem și concerte împreună, dar eu cred că ar fi nevoie și de un material împreună. Deci mai este poftă, mai este chef de așa ceva.
Există, și acum nu pot să vorbesc Cum în numele lor, fi dar albumul? nu știu. Dar eu poftă de a scrie și de a face muzică am în continuare. Un album nou ar fi probabil, sincer să fiu, cred că de interes pentru cei care au fost cu noi acum foarte mult timp și atunci ar veni cu niște așteptări nostalgice. Nu am putea să livrăm fix în stilul ăla, că a trecut mult timp și ne-am schimbat ca oameni și nu ar mai fi potrivită neapărat abordarea aia. Nu pot să mai am energia de 20 de ani în care ziceam că îți par capul în puși pe tatulici, fac știu ce, care suna ciudat acum de la... Dar uite, șeful sună bine și azi. Șeful sună bine și azi e și mai nou, are 9 ani. Da, nu are 20. Nu are 20. Da. Un album CTC la... Eu nu zic că nu sună bine și alea, zic doar că sună bine, a trebui dule pe unui anumit personaj. Acum omul s-a schimbat și ar face altceva. Dacă vii cu așteptarea că o să auzi tot niște puști care te taie cu sabia lirică, probabil o să fii un pic dezamăgit. Ar trebui să ia altă formă ce face și după aia, de asta e întrebarea, ar mai fi CTC sau ar suna altceva? I don't know. Mie cred că îmi lipsește un pic de CTC la problema din justiție, corupție, recesiune, toate chestiile astea. Sau pur și simplu să o trage în sabie Nu pe cred. Lolita. Nu, da, adică nu știu, mie mi se pare că... Cum ar fi să auzi o melodie la CTC, o trag prin sabie pe Lolita. N-are cine ce să zică, că ai tăiat ce? Ce ai tăiat? Unde ai? Aveam niște versuri acum 20 de ani care sunau așa: ignor majoritatea, reprezint restul, cu pumnul sus ce strigă destul, pe stradă cu capul jos s-o crezi tu, sunt crescut în foc, răspund la foc cu focuri, treceți la locuri, nu vă bateți joc, nu-s jocuri. Pot să-ți mai zic. Sunt visul negru al unei societăți în declin, sunt coșmarul unei minți universale pline de venin. În fine, revenind. Cred că în punctul... let's bring it home. Dar cât de actual? Cred că era o chestie pe care era nevoie să o audă societatea acum 20 de ani. Ce trebuie să audă acum? Asta. Ce trebuie să audă acum? Dar acum, în ce zic eu aici, fix mesajul ăsta poți să-l auzi la jumătate din populație. Cred că toată lumea e cu piatra în mână și cumva printr-o soi de logică așa, se cred din... Adică, cum ziceam, ignor majoritatea, reprezint restul. Majoritatea a devenit acum în zona asta, că era un mesaj un pic extrem ce făceam eu și eram un pic violent în abordare, că mi se părea că e nevoie de asta, să aduc un pic sentimentul ăsta. Dar a fost hijacked un pic de masa mare de oameni, tot acest mesaj. Toată lumea zice că e nevoie să dărâmăm justiția și acum cred eu că este nevoie de un pic tact și de să fim mai inteligenți acum în abordare. Nu simt nevoia că de dat foc avem nevoie neapărat. Păi Că nu știm vrem la nimeni ce să dea da foc, dar foc. dacă am putea să o decapităm un pic de băieții ăia care sunt la putere. Virtual, Da, nu am zis cu sabia că n-am nevoie. Da, dar acum eu cred că mai mult de atât e nevoie să identifici ce trebuie să tai, fiindcă E foarte simplu, șefia corupție. Da, dar părerile sunt contradictorii, că ai jumătate din țară care zice că ăia șefii corupți sunt ăștia și o să zică Mucușor cu Bolojan și după aia ai altă jumătate de țară care zice, bă, nu, problema sunt ceilalți, ăștia care e clica asta care a furat atâta timp și care acum se transformă și
lupul cu haina de oaie aici, știi? Și atunci și toată lumea zice că taie, dar nu știi ce ar trebui să tai. E această mare Ești împăcat confuzie și atunci de-aia nu cred că mesajul extrem e bun acum, că s-ar putea să rămână un moțoc fără cap și un lăpușnean să stea liniștit să fumeze trabuc, știi? De-aia zic că nu e soluția acolo. Trebuie un pic... Cum? Pentru că suntem în punctul în care nu mai avem încredere în justiție, scapă de pârnaie, de pușcărie de plată, tocmai ăia care ne fură și fac toate fel de nenorociri prin prescriere. N-aș vrea să știi că cine-s eu. Ești tu, dar să fii împăciuitor în legătură cu chestia asta, băi, transparent. Ăia care lasă să se întâmple prescrierile. Nu poți să dai vina, citezi pe coincidențe temporale. Da, fără îndoială. Care coincidența temporală? Că ești tu acolo, aia, știi, și, adică cine îi pune pe ea în poziție? Care e structura din spate care îi ține pe ea acolo? Pentru că nu știu, mulți dintre ei sunt inamovibili. Mulți dintre ei sunt inamovibili. Ce înseamnă asta, nu? Că nu pot fi schimbați. Da. I don't know. Da, tu ai zis că eu elite, dar nu vreau să te... Asta zic că eu în continuare cred că fac parte dintr-o minoritate, știi? Adică cum arată minoritatea ta? Minoritatea, oamenii echilibrați sunt în minoritate acum. Oamenii care încearcă încă să nuanțeze lucrurile și să înțeleagă mai bine lumea și să nu vadă în alb și negru, ăștia au devenit o minoritate. Centriștii. Da. Și restul au migrat spre extreme de astea super îndepărtate. Și atunci, da, iar m-am regăsit în minoritate. Majoritatea e... Tu îți dai seama, minoritatea e în centru. Da. Când a mai fost vreodată minoritatea în centru? Iată. Da. Interesant. Și nu vorbesc, adică doar politic acum, cred că cu totul. De-aia pare câteodată am o problemă și vis-a-vis de muzică pe care o fac, că mi se pare că poate să dea impresia că e mai bâșbâită un pic, că nu e foarte fermă. Fermitate pe care am avut-o întotdeauna, că poate încerc tocmai să nuanțez prea mult și să prezint cumva o complexitate și să nu trag concluzia că asta e rău, punct, și dați foc. Și să încerc să văd, care e și partea bună de acolo și unde e echilibru. Și da. Calea cea dreaptă, drumul cel bun. Da, toată lumea vrea un răspuns scurt. Toată lumea vrea un răspuns simplu. Vrea să vadă cine e inamicul și să ia piatra, nu? Da. Da, fiindcă vrem și noi, vrem eficiență. Adică nu vrem un proces lung de schimbare, am vrea schimbarea să se facă mâine. Să arătăm cu degetul imediat, adică ajungem să tragem concluzii de-astea super pripite și imediate. Adică pare un pic naiv tot ce facem. Eu cred că există speranță. Nu sunt mare fan. Da. Eu cred că există speranță acolo pe centru, să știi. Uite, am făcut un material recent despre taxe. Absolut plictisitor la prima vedere. Mi-era frică că nu se uite nimeni. Are peste 150.000 de oameni s-au uitat la un material despre taxe și impozite. Fiindcă... De o oră și ceva. Da. Și de ce? Fiindcă e tot frică. Adică e un subiect care ne sperie. E subiectul dar nu le-am spus oamenilor că este responsabilitatea în exterior. Le-am întors oglinda. Da, e de interes, că e despre ceva. Dacă suntem speriați că este o pandemie, un virus care ne omoară, atunci o să stăm cu ochii ațintiți să privim o discuție aparent plictisitoare
despre cum facem să nu murim de la acest virus. Dacă suntem panicați de alt virus, al taxelor, o să stăm să ne uităm, știi, să vedem cum facem să scăpăm de. Și atunci, da. Și atunci este albumul 3 un antidot la noul normal? Poate fi? Sau poate mai faci ceva? Păi poate fi dacă chiar și ideea că stai și îl parcurgi pe tot cap-coadă, că eu l-am și făcut în așa fel încât să fie ascultat de la un cap la altul, e un antidot tocmai în toată fragmentarea asta. Urmărești un film care nu e așa, nu e un comic book style movie în care personajele au niște trăsături extreme, pur și simplu e un amalgam cu de toate. Încerc să-ți pictez o realitate mai nuanțată. Dar cine dracu vrea să mai audă asta? Măcar o dată la 5 ani? Da. Să știi că adică a mers bine. Albumul este ascultat, mai ales în climatul ăsta, și merge ok, și turneul suntem bine. Dacă vreți să vă uitați la date din turneu, intrați pe deliric.ro. Deliric.ro pentru următoarele date. Când e următorul? Ne tragem... Începem în martie, pe 6 martie. Și de ce insist cumva cu turneul ăsta? Ți-am zis, am petrecut toată viața de adult mergând în concerte prin țară, dar ăsta e primul turneu pe care îl organizez eu cu cineva. Nu mergem doar la niște concerte organizate de niște oameni unde, adică practic ești plătit să vii să cânti, ai plecat și n-ai nicio implicare în proces și în ce se întâmplă pe lângă prestația ta de pe scenă. Și aici ne implicăm de la a alege locațiile, la a construi scenele și la tot ce se întâmplă. Dar să știi că este puizant pentru un artist, în general, să își promoveze la infinit ce face. Știi? E foarte agasant, că tu ți-ai dorit să faci muzică și atât, ea să fie ascultată și să existe alte pârghii. Nu-ți place partea de concert? Nu, pregătirea, organizarea. Partea de promovare în care tu trebuie pe social media să stai să tragi de oameni, practic, nu cred că place niciunui artist. Să știi cum oamenii înțeleg. Da, dar e ceva ce cred că orice artist ar prefera să nu fie nevoie să facă. Da, adică să se întâmple de la sine. Cumva, pentru asta exista teoretic casele de discuri care se pare că au fost bătute de Instagram. Da. Și plus, pe lângă case de discuri au fost bătuți și jurnaliștii, că nu mai există, chit că vorbim de presă scrisă, chit că vorbim de bloguri, locuri în care să aduna lumea în jurul anumitor interese, nu mai există nici măcar pagini de Facebook care să funcționeze. Pe partea de educație, cred că au mai rămas 2 canale de YouTube. Da, și atunci tu dacă te întrebi unde și dacă vrei să afli despre concerte și content de muzică, rap, de rock, unde intri? Nu știu. Să mai adună lumea undeva. Poți să există publicații care să te ajute să promovezi un concert? Nu, ești doar la voia întâmplării și trebuie tu plece din comunicarea ta și atunci tu în loc să-ți vezi de ale tale trebuie să comunici over and over treburile astea și da, eu sunt ca târ acolo, trag, știi? Adică I do the work, dar nu înseamnă că îmi face plăcerea și prefera să fac ceva mai, foarte multe mai creativ.
decât să fac. Ai multe pălării. Ai pălărie de poet la bază, ca să zic așa, cântăreț, artist, antreprenor, iată, tiktoker și vlogger, Da, pentru că fashion designer. sunt curios din fire și consider că la finalul zilei cel mai mare proiect al tău ești chiar tu, știi? Adică și toate chestiile astea pe care le faci în orice domeniu te îmbogățesc pe tine ca om. Și atunci, ok, proiectul de Lyric, poate să funcționeze de la 15 ani până la 50, să zic, da? Și când? Dar după aia tu în continuare rămâi om. Proiectul de Lyric cu pălăria de fashion industry guy, pot să port 15 ani, pot să vlogger, pot să fiu 5 ani, dar toate astea mă ajută pe mine să fiu un om mai, sper eu, mai ok și mai echilibrat, că tot ziceam. Da. Da. Dar șmechirea cu curiozitatea rămâne. Am auzit-o foarte des în ultima vreme, mai ales dacă vine să crezi de la oameni de business, oameni de succes de business Care mare, ce zic? care spun că ultima chestie care te poate face pe tine mai bun, mai diferit, rămâne doar curiozitate. Oameni de la cele mai înalte niveluri, oameni care fac business de 9 cifre. Da. Păi, dacă se rezum totul, criteriul principal de funcționare al unui om de succes, un singur cuvânt, curiozitate. Iată. Și tu ai sigur. Când ai intrat aici, ai intrat ca vântul. Ce e? Ce faci? Cum e? Și că eu păzam, adică un pic. Mă trezeam cu el pe sus, pe aici. Am făcut o glumă, că am intrat ca vântul și că eu pătam puțin. Nu știu. Sunt ok glumele ai de genul. Da. Mai vorbim? Haide să... Cred că suntem bine, că probabil știu că mai ești întâlniri, ai business. Am dat feedback de la niște filmări și mă presează mulți oameni. Îți mulțumesc că ți-ai făcut timp. Discutăm de ceva timp de chestia asta, apreciez că ți-ai făcut timp. De obicei nu prea aduc așa mulți artiști, dar cred că tu ai această capacitate de a vedea un pic în viitor, de a vedea bine prezentul, dar a vedea un pic și viitorul și la cel puțin 2-3 chestii mai pus un pic pe gânduri. Adică nu e vorba doar de toleranță, de dragul toleranței, este și vorba de a înțelege the bigger picture. Pentru că tentație foarte mare, spre exemplu, în astfel de momente, când suntem cu toții strânși în menghină de marile puteri, americanii, rușii, chinezii, toate astea, aud tot mai des și eu sunt unul dintre cei care cred în federalizare. Dar pe de altă parte trebuie și spui, dar n-ar fim oameni. Dar pe de altă parte aud o altă voce care îmi spune în spate aici, da? Dar dacă noi suntem atât de toleranți, există și partea asta. Dar nu se contrazic neapărat, știi, una cu alta, că tu poți să rămâi om și să fii deschis față de toate culturile și toate națiile, da? Și totuși să susții un cadru administrativ bine reglementat pe părticica ta și asta definește țara din care faci parte. De asta nu te pune într-o situație neapărat antagonică cu ceilalți. Trebuie să încerci să vezi cum colaborezi mai bine și și este și acest balans între interesul, că e ca un business, știi, și România și orice țară e ca un business și trebuie să-ți dacă vrei, știi, sau ca o persoană, trebuie să-ți managești bine și resursele și totul ca să fie ok. Problema, cred că este că managerii pe care îi avem, în general, nu se gândesc la binele companiei, mai mult la binele personal. Acolo devine ciudat. Da. Bine, să-i vezi pe aia care zic ei că sunt interesați de bine, dar de fapt ei sunt niște idioți, că habar n-au cu ce lucra. Plus că cei mai buni dintre noi nu se bagă acolo ca să nu se murdărească de noroi și așa mai departe. Da. Cred că e ceva teribil să faci parte din lumea politică, da, fiindcă ești adică ți asumi un pic toată mânjeala și e de N ori mai greu acum, cred,
fiindcă s-au dat și mânușile jos. Acum funcționează pur și simplu să faci circ, adică mi se pare că suntem în era politicii de influencer, vlogger influencer politics, așa. Atunci contează mai mult să faci circ și să fii nasty și să știi cum să controlezi frica, să le servești, să știi să fii nesimțit ca să fii provocator și atunci tu câștigând notorietate, câștigi la pachet și electorat. Și nu contează să fii, dacă a contat vreodată să fii și capabil, dar nu pare să mai conteze să fii capabil în ceva. Și singura, adică primordial e să poți să fii un circar bun. Da, în fine. Haide, că pare că nici nu știu despre ce am vorbit, dacă stai dacă știi despre ce am vorbit. Pare doar că... Lămuri ceva, am vrea să o tragem prin sabie pe Lolita Cercel. Măcar ta puteți de acord. Nu sună foarte bine ce ai zis aici. Și dacă e vorba de tras un sabie digital, nu cred că am tras nici măcar concluzia asta. Nici măcar cred asta. că da, că este un simptom și Lolita Cercel. Știi? Și problema este de ce am ajuns încă noi, și nu cred că am punctat treaba asta, suntem cu muzica în stadiu în care se creează muzică pe bandă rulantă și nu mai contează neapărat calitatea, contează în ultimii ani. A contat mai mult frecvența cu care scoți, a contat modul de a atrage atenția cât mai bun și de-aia avem toți influencerii care vin și fac muzică, că punctează mai bine decât unul care face muzică, dar încearcă să fie influencer. Dacă, știi, influencer fiind, adică să fie un care expus. Și atunci eu cred că până iar nu o să sune bine, că eu pun tot timpul accentul pe faptul că suntem și noi parte din problemă și nu vrea nimeni să audă asta. Dar am omorât noi arta de mult în muzică. Noi am cerut, nu vrem mai pe bandă rulantă, vrem numai pe steală. Și când e mult, devine ieftin și nu mai interesează pe nimeni. Dar hai tu să tănăm pe o chestie pozitivă. Iată, ar fi prima oară. Te văd un pic cinic. Dar a fost întotdeauna, doar că până la un punct când făceam interviuri, preferam să fac circ ca să nu intru în cinismul ăsta al meu și făceam bășcălie și nu mai aveam nicio discuție serioasă, că pot să fac și asta și atunci ziceam mai să fiu entertaining. Și vorbeam la bășcălie dar că de curând am zis, haide să fiu mai în ton cu cinismul meu pe care îl știți de pe piese și... Da. Totuși, ce te face optimist în legătură cu viitorul? Vezi ceva bun în viitorul apropiat? Vezi ceva care să-ți dea speranță? Din punct de vedere muzical, cred că toată discuția asta și tot ce se întâmplă ajută artiștii de nișă. Eu mă consider în continuare un artist de nișă, deși am o expunere mai mare. Dar eu cred că e o discuție benefică și care atrage atenția spre importanța unor lucruri bine făcute. Nu cred că o să ajute foarte mulți artiști care voiau să acționeze fix în zona asta de muzică făcută rapid, de muzică de gen m-am apucat ieri de trap și scot 70 de piese și fac circăreală și prind așa și încerc să exploatez ce se întâmplă. Pe artiștii ăia nu o să-i ajute prea mult, că intră în competiție directă cu ei muzica făcută din prompt. Fiindcă, ce mi-e o caterincă făcută de un puș care zice niște nebunii acolo și, s-ar putea să fie mai caterincă... Ți-am zis, oamenii de nișă autentici care fac muzică de multă vreme, eu cred că nu doar că rămân relevant, s-ar putea să le crească cota. Da, dar oamenii se satură de slop. Da, adică pentru ăia care
Dar, fii atent. Zici, oamenii se satură de slop. Eu cred că va rămâne majoritatea și aia industria muzicală care contează, știi, ca numere, o să rămână tot în zona asta. O să se schimbe din artiști de ea cu artiști de AI. Mai dăm un motiv de optimism. Și atunci, dar fii atent, adică există foarte mulți artiști de nișe mișto. Există și există de ani de zile și din ce în ce mai mișto. Și nu-i ascultă nimeni. Adică nu e ca și cum vine AI-ul și o să-i omoare, că ei erau morți. Deja. Ei trăiesc morți, știi? Și atunci n-au avut ce să le mai omoare. Eu doar de nișă pe care trebuie să-i ascult. Păi o să-ți zic, din grădina noastră, ascultă pe Vlad Fruieraru și pe domnul Marcu, știi? Și atunci poate o să ajute, știi, să atragă mai multă atenție. Acum vorbim de rap. Sunt convins că există o grămadă de exemple în muzică electronică, muzica jazz, sunt formați, sunt instrumentiști care fac chestii mișto și nu au un public. Și de asta zic, hei, uitați-vă la ei, lăsați, ok, vine Lolita și dar pe cine omoară? Dar unde să-i găsești pe ăștia? Lolita. Lolita o să moare o altă Lolită care funcționa acolo. Cine e? Da? Mai dăm un motiv de optimism pentru tine personal. Ești optimist în legătură cu viitorul, nu doar din punct de vedere al muzicii? Pe termen scurt, nu. Nu cred, nu. Nu cred. Cred că o să devină lumea din ce în ce mai ciudată. Cred că o să avem discrepanțe de clasă din ce în ce mai mari. E trist pentru mine că pătura asta de mijloc nu pare că se diminuează și nu o să mai existe și după aia mă gândesc adică și în artă, în orice, și în vlogging, să zicem, sau whatever this is, știi? Nu? O să existe ori niște vârfuri care o mai duc și rămân câțiva și restul nu o să poată să existe, o să o facă doar ca un hobby, știi? Și nu e neapărat nu cred că e o societate sănătoasă. Și da, că discrepanța e mare. Să creează monopoluri din ce în ce mai mari. Oligo, că sunt mai mulți. Da? Și după aia? Și după aia? După chestia asta, ce vine? Păi AI-ul ăsta poate să vadă doar pe termen scurt. HI-ul. Human Deliric HD. Human Deliric Intelligence. Pare că și forma în care ne-am guvernat noi, da, și în care ne-am orânduit societatea și capitalismul, care a fost metoda de succes în ultimii ani, pare să nu mai stea nici el în picioare și e challenge-uit acum. Și pare că pentru a încerca să-l țină în viață, puterile o să recurgă tot mai mult la forță ca să-l țină să funcționeze și probabil o să aibă mutații, știi? Niște mutații urâte. Deja vedem un pic de mutații urâte dacă te uiți în America, da? Că nu e tocmai normal ce se întâmplă, că în momentul în care trimiți niște oameni înarmați pe stradă, da? Care au un clash direct cu cetățenii, deja o problemă, adică deja e un enforcing de ăsta extrem și cred că e doar începutul și probabil că a început din pandemie, fiindcă și acolo s-au făcut niște experimente ciudate în care practic ceva neconstituțional era enforced, nu?
doar că a fost cu acceptul majorității. Toată lumea era ok, da, mă, bagă-l pe ăla, Pentru că dacă alternativa nu... era mai periculos. Știi? Doar că s-a creat un precedent, să zicem, nu că ar fi o legătură neapărat între ele, nu vreau să intru în teoria conspirației, dar acum se întâmplă ceva cu care nu mai e de acord o majoritate. Știi că atunci erau, să zicem, 5% care erau împotrivă, 95% ziceau, da, mă, haide să let's enforce this, bagă-i pe ăia, nu-i lăsa în magazin pe ăia cu mască. Îi pune poliția să-i oprească. Da. Dar erau foarte mulți care erau de acord cu asta. Acum ce se întâmplă pe străzi pe acolo prin America, a împărțit societatea în două. Jumătate sunt de acord, jumătate nu sunt de acord să-i fugărească pe acești imigranți care sunt, care nu sunt. Și pe mijloc nu mai e nimeni. Și nu, dar cred că pasul următor o să fie încerce tu să enforcezi, să impui. Să impui. Așa. Mersi frumos. Scuzați-mă dacă citesc majoritatea lecturii în engleză și nu vin cuvintele, că nu sunt destul de citit în român. Cred că o să ajungem foarte curând în punctul în care o să încerce să impună chestii cu care nu sunt de acord 90% din oameni, știi? Adică de la, ok, am impus niște chestii care nu sunt mai constituționale, dar erau de acord 95%, acum e împărțită, următoarea e în care încercăm așa și după aia sună mai a dictatură, de dragul a ține în viață un sistem care dă semne că nu mai funcționează și ne agățăm de el. Care e soluția? Nu se știe, că sunt convins că sunt niște think tanks de-astea care se gândesc profund de mult timp la ce ar putea să fie. Există această teorie a iernii generaționale, că am fi la sfârșitul unui ciclu de 4 generații și că după chestia asta, o să vină o nouă primăvară. Da. Dar nu știm cum va fi primăvara aia, pentru că deocamdată, suntem într-o într-o iarnă. Acum suntem în iarnă, da. Și iarna mai durează câțiva ani. Da, și vedem... Și să vedem, și ce ne supraviețuiește iernii, că în timpul eu sunt curios când apar ghiocei, vreau să văd ghiocei măcar. Da, dar până acolo eu sunt curios ce va degera, se va ofili și va muri pentru totdeauna. Și să nu moară democrația. Aceste ierni și de ce... de democrația dă semne că moare, semi-moartă. Și după aia vedem, pare că modelul de succes al ultimilor ani e China, care are această combinație... Da, și nu aflăm de acolo decât știrile pozitive. Da, dar zic, există mirajul ăsta. Există un miraj. Că pare, nu zic că... De la distanță avem toți percepții. Da, și atunci e cumva democratică și pe de altă parte e socialism. E oare ăsta un holy grail totodată să reușești să combini... Aparent socialismul are benzină, rezervor multă pentru primăvara aia de care vorbim noi, dar cu toate astea, în timp ce povesteam, mi-am să aminte cam o bălărie în grădină, pe care o duce vântul, vara se prinde și începe să se întindă. Și crește așa, cum crește comunismul, așa pe dedesubt, prin gazon și din când în când scoate capul. Și când ajungi să dai seama că e acolo, e atât de extinsă că o apuci de aici și o tragi și o găsești încolo. Este ir, mi se pare că îi zice. Da. Și crește și se tot întinde, știi? Și știi cum scapi de chestia aia? Nu scapi. Singurul mod în care scapi de ea vine iarna și moare iarna. Și trebuie ca primăvara, trebuie să neapărat să te asiguri că iarba crește prima ca să nu-i dea lumină și să o sufoce. Dacă vrei cu adevărat ca în anul următor să ai plantele care te interesează, trebuie să te asiguri că pleacă primele primăvara, ca asta la alte, relele, burienile, bălăriile, să nu apuce ele să capete oxigen. Încă dacă o lași prea mult, o să-ți înlocuiască specia locală. Dar ca să revenim la... Mi-a plăcut metafora. E exact ca la maga.
Dar acum, știu, adică comunismul a ieșuat, clar. Nu încă. Ai ieșuat tentativă 1. Da, dar probabil că sunt forme de socialism neexplorate care pot fi... Nu sunt un specialist. Dar zic că... Asta I don't know. să vedem. Adică părți de... Socialismul, din punct de vedere economic, nu stă în picioare. Pur și simplu, teorie economică pură din tot ce am citit. Ca experiment social se încearcă acum în New York să vedem dacă reușește. La scară mai mare. Se încearcă oare? Acolo? Ca o alternativă la capitalism. Da, dar adică cred că tocmai asta zic, e un hibrid. E un soi de hibrid care probabil o să se testeze. Eu nu cred că chestia asta poate funcționa. Este o iluzie. Eu cred că este ca apa cu uleiul, dacă vrei. A zis cineva o chestie foarte mișto și zice, ar fi mișto dacă am putea face un experiment, să luăm o țară, să o împărțim în două, una să-i dăm democrație și capitalism, celelalte să-i dăm socialism. Și era o poză din satelit cu Coreea de Nord și Coreea de Sud. Și noaptea. Probabil ne trebuie imaginație mai mare, că să vedem ce altceva e acolo și să ne redefinim și termenii. Probabil. Ca să nu ne mai sperie. Probabil. Da. Viitorul încă nu este scris. Scriem versiuni de viitor de fiecare dată când... Da, uite, tu scrii. O să scrii mai bine o versiune. Am mai multă încredere în viziunea ta de viitor. Aveți scenariile mele apocaliptice acolo, da? Pe album. Confirmat. V-am zis deja. Confirmat. Da. O să vină poate o specie superioară nouă. Și aș putea să dau un research. O să dau un research cu AI-ul să-mi spună câte din previziunile din melodiile de lyric din ultimii 20 de ani s-au adeverit. Urmează să vedem. Avem o piesă scrisă la 16 ani. Îi zicea Deliric versus Terra. Mi-aduc aminte că era scrisă la 16, că ziceam cumva în versuri acolo că am 16. Și de aia mi-aduc aminte că... Și era ceva SF, dar se termina cu planeta care exploda, că ne-am autodistrus. Deci cumva cred că e recurentă la mine tema asta. Am impresia că ne autodistrugem. Te-am rugat să fii optimist la fel. Nu se poate abține. Nu se poate abține. Make the best out of it. Da. Let's have some fun with it, măcar, nu? Măcar să ne distrăm. Haide-mă. Îți mulțumesc că mă mai chem la câte o petrecere, măcar atât. Alea pe insulă? Da. Băi, George, haide. Mulțumesc. Vă mulțumim și... Da, urmăriți-l pe Deliric, o să-l adăugăm la titlul acestui video, că mai nu putem să dăm tag pe YouTube. Auzi, pare că stau cocoșat acolo? Din față tros. Okay. Se vezi bine. Ești bine. Bravo. Haide. Nu te preocupa. Deci, v-am pupat. Așa, dacă vreți să vă luați niște fashion românesc, streetwear, luați-vă de la Port. Dacă nu, luați-vă niște tehnologii de pe gb.ro. Așa, și niște plaguri la final măcar. Urmăriți-l pe Deliric, inclusiv pe TikTok, unde... Cum îi zice la chestia, mă? Și dacă sunteți preocupați că AI o să omoare muzica, duceți-vă la un concert cu oameni care fac muzică cum vă place vouă. Dacă sunteți preocupați că o să moară arta, cumpărați un print de la un artist digital, cumpărați un tablou, duceți-vă la o expoziție, arătați unui prieten ce a făcut un artist care v-a plăcut vouă și hai să ne creăm o lume a noastră. Da. Zic, în care poate, chit că e mică, o lume în care încă, în care dacă astea sunt lucruri importante pentru noi, să trăim într-un bubble de ăsta în care, uite, încă mai ieșim poate la un concert, schimbăm o vorbă
Și poate vine o rețea socială care să ne lase să ne alegem algoritmul în care dacă i-am dat follow daily să-mi dea postările. Reglementăm noi direct de la vârf modul în care funcționează aceste platforme care există deja, ca să funcționeze mai fair și mai în beneficiu utilizatorului, fiindcă nu mai este doar un moft, este un spațiu public ăsta, în care suntem toți și suntem aici. Este servicii de utilitate publică și dacă, așa cum reglementăm apa și curentul, trebuie reglementate și astea. Și că, evident că poți să faci și un apel, apel la populație. Vă rugăm, fiți decenți. Dar n-a fost nimeni decent în istorie, nici, adică de dragul de a fi decent, până când nu ai făcut un cadru legal care să penalizeze ieșirile. Corect. Și noi, ca societate, am stabilit unde ne sunt limitele. Și limita era, dacă încerci singur să îți faci dreptate, să dai în cap, uite, noi ne gândim că nu mai e bine. Într-un punct puteai să faci asta. Dacă agresezi pe cineva, uite, ne-am gândit că nu e bine și cumva suntem toți de acord. Și atunci trebuie și în acest spațiu digital unde ne petrecem mai mult timp decât în viața reală interacționând, ăsta ar trebui să aibă și el niște reguli și sunt niște reguli de bun simț impuse, enforced. Eu mi-ar plăcea să cred că cineva o să facă un vibe code, să facă vibe coding și să scoată o aplicație open source de social media în care nu există algoritm, există doar la ce m-am abonat. Nu există treaba asta. Dacă tu ești la o petrecere... Se numește feed RSS. Nu. Dacă tu la o petrecere cu 100 de copii o să pui sucuri super dulci pe masă și multe dulciuri în pungi colorate și 3 mere, ce crezi că o să prefere cei 100 de copii? Câți o să se înfigă în mere? Dar tu totodată știi că e mai sănătos pentru copil să mănânce mere și atunci zici, fac niște reguli. La școală nu le dau 2 kg de... Că de-aia nu-i lasă vândă țigări lângă școală. Iară. Și acum nu zic doar de copii. Adică trebuie să extrapolăm că nici noi nu știm câteodată sau chit că știm ce vrem, nu e vorba de liber arbitru. Tu s-ar putea adică nu ai liber, crezi că ai liber arbitru? Vă rugăm să fiți responsabil pe social media. Da, fiindcă este o mână invizibilă care te trage spre anumite decizii. Exact. Și atunci nu mai e la liber, că eu înțeleg, lasă-l pe ăla, uite, ești major, bravo, înțelegi pericolul dacă fumezi iarbă, îl înțelegi, ia și fumează iarbă, nu vreau să te bag la pârnaie că fumezi iarbă, da? Dar nu te trage nici nimeni. Ia și ia să ți-l bagă în gură cu forța, știi? Aici ți bagă cu forța niște chestii în gură algoritmul. Da. Și de-aia nu poți să compari de-aia spun. Eu cred că libertatea aia, că nu e tocmai libertate. Cred că am putea să reglementăm chestia asta prin care să ne putem alege algoritmul. Pentru că în momentul ăsta algoritmul ne alege pe noi. Ar fi fain să ai un magazin de algoritmi în care să zici, vreau un algoritm în care să descoper chestii, sau vreau un algoritm în care să învăț chestii, vreau un algoritm în care doar să mă distrez, vreau un algoritm în care doar să urmăresc oamenii ăștia pe care îți dau în lista asta și atât. Da, nu știu exact. Da, probabil. Mi-ar plăcea ca aplicația de social media pe care o folosesc să-mi dea ocazia să-mi aleg algoritmul ăsta. Da, for starters. Probabil. Nu? Hai că am stat ceva. Mulțumesc foarte mult. Gata. Vă mulțumim dacă v-ați uitat. Îi mulțumim lui Răzvan Toto Eremie, supranumit Deliric. Pace. Noul normal, turneu care începe în martie, află mai multe pe deliric.ro.
Și cam atât pentru astăzi. Like, share și subscribe și până data viitoare să vă fie numai bine.